Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. it's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Oh, da, bum, suntem live, seara de cripto, episodul 19 din sezonul 9, magie, vrăjitorie, Daniel Niță la datorie, cripto corectează, Bitcoin sub 60.000, petrolul și el undeva spre $70, aurul sub $4.000, totuși S&P-ul se ține după ce desigur a avut ceva corecții în zilele precedente, SpaceX-ul a atins $150 pe unde a avut și deschiderea, da, știm la 135, dar pumpul inițial s-a dus direct peste 150, v-am zis că îl shortez, v-am zis și public că îl shortez la fel ca petrolul, poziția a fost închisă undeva pe la 175, a făcut un profit destul de frumos, mai ales pe praful ăsta, eu zic că e destul de bun, un plus 19%. Discutăm despre Mica, că vine puternic peste noi de la 1 iulie,
Multe exchange-uri, aproximativ 83% dintre exchange-urile care activează aici în Uniunea Europeană vor fi, să zicem, ilegale. Acum rămâne de văzut ce se va întâmpla cu cel mai mare exchange pe care îl știe toată lumea, Binance, deoarece au venit știri că și-au retras, să zicem, cererea pentru licențiere în Grecia. Și desigur, acum România imediat o să se ducă și o să ia în brațe pe cei de la Binance. Desigur nu o să se întâmple asta, pentru că România nu are niciun cadru legislativ să poată să facă asta, nici Grecia n-avea. Au încercat să-l facă, dar am înțeles că au fost presiuni destul de mari din partea Comisiei Europene, cel puțin asta se discută. Nu e nimic concret, da, din partea lui Lagarde, ca Binance să nu ia licența respectivă. Dar discutăm imediat, deoarece Binance pare că se duce în Franța de data asta și își încearcă norocul acolo pentru a lua licența. Am o teorie cu ce se va întâmpla, desigur, cu Binance. Vom discuta și ce planuri sunt, nu? Dacă mai rămânem pe Binance, dacă după 1 iulie nu mai e această posibilitate, unde ne mutăm monedele, ar trebui să știți deja că o mare parte dintre monedele mele sunt pe Cold Wallet, Ledger, Trezor, aveți în descriere, dar mai am și pe exchange-uri pentru că mai tranzacționez. Ați văzut, tranzacționez și pe Binance, tranzacționez și pe Bybit, tranzacționez și pe BingX. Rămâne de văzut în final ce se întâmplă. Vom discuta și impactul pentru utilizator, că mi se pare important. Impactul pentru utilizator, nu că trebuie să-ți muți monedele dintr-o parte în alta. Apropo, dacă vreți un deal bun, îl găsiți în descriere pentru cei de la Bybit, da? Care puteți lua, nu știu, bonus până la 30.000 dacă vă mutați monedele acolo, puteți să vă uitați în descriere, deoarece ei au această reglementare mică de ceva timp. Acum sunt mai multe zone pentru această reglementare mică, da? Mai multe tipuri de licență. Din păcate, multe exchange-uri nu o să aibă pentru futures și aici o să intervină o problemă foarte mare pentru cei care tranzacționează în Europa, deoarece foarte puține exchange-uri vor avea acest lucru, această tranzacționare pe futures, sau dacă va fi una destul de limitată și va fi în USDC. De ce? Pentru că USDT-ul nu o să mai fie, să zicem, legal pentru tranzacționare. În continuare poți să-l ții în portofel pe USDT, nu o să vină peste tine nimeni să spună, băi, ai USDT în portofel, numai că majoritatea exchange-urilor europene nu o să poți să faci nimic cu el, nici măcar să-l tranzacționezi, nu știu, în paritate cu USDC, dacă vrei să-l transferi, de exemplu. Și ăsta ar fi un lucru bun pe care poate ar trebui să-l faceți. Dacă aveți USDT, încercați să scăpați de el, să mutați în USDC, deoarece multe exchange probabil nu o să mai poți să faci această mutare în viitor. Acum, desigur, ai și DEX-uri, da? Acolo e foarte greu ca cei din reglementare să intervină, mai ales pe cele care sunt descentralizate, că și asta e o chestie. Dacă ești descentralizat, mica n-are nimic cu tine, da? Nu știu, Hyperliquid rămâne de văzut dacă este centralizat sau descentralizat de tot. Eu zic că e în binare și acolo la Hyperliquid și la un moment dat și ei vor avea o problemă cu legea, da? Când rămâne de văzut. Dar, de exemplu, Hyperliquid în zona respectivă sau Uniswap sau alte DEX-uri interesante ar putea fi, să zicem, pentru cei din Europa o opțiune, să zicem, din punctul ăsta de vedere. Cu toate că nu știm dacă mai poți să le accesezi sau nu, sau dacă ai nevoie de VPN. Acum, pentru utilizator, tu, dacă în continuare o să rămâi pe aceste exchange-uri, pentru tine ca utilizator nu o să fie, să zicem, nu o să vină peste tine la gar sau nu o să vină peste tine cei din reglementare să-ți dea amenzi că tu ți iei monedele acolo, ci o să dea amenzi celor care fac această tranzacționare, adică exchange-urilor, da? Deci exchange-urile o să fie amendate dacă te lasă pe tine ca utilizator european să ții fondurile acolo. Să imediat despre exchange-urile care și-au luat, da, aceste reglementări, aceste licențe, deoarece sunt câteva care deja au făcut pasul ăsta, dar din păcate ce vom putea noi tranzacționa aici va fi destul de mic spre deosebire de ce vor tranzacționa aia în Statele Unite cu acțiuni tokenizate sau în Asia sau în alte părți, da? Noi aici știm foarte bine că tot ce e, să zicem, la nivel de a fi extra, da, cu a veni ceva nou, trebuie reglementat instant. Le-a luat ceva totuși, deoarece cripto e aici de ceva timp și încearcă de mult să facă această reglementare, care chiar au fost vreo 2 ani, această mică de tranziție, pentru că toate exchange-urile astea să vină într-o reglementare. Acum, desigur, putem să facem și o glumă, să le ia mica pe toate, că și așa, uite, performanțele care sunt, le putem vedea aici. Din ultimele luni, în ceea ce înseamnă cripto, vedem Bitcoin care corectează la 59.506, mai bine să le ia de tot, că decât să le vedem că scad în portofel, mai bine să le ia mica pe toate.
Glumă, neglumă, dar cam asta e, vine reglementarea, ăștia încearcă să ia ce pot lua, să zicem, pe zona de reglementare, dar ei nu știu că utilizatorii de cripto sunt destul de afectați, mai ales în ultimele luni, după ce s-a întâmplat în octombrie 2025, iar prețurile nu au făcut altceva în ultimele 7-8 luni de zile decât să scadă și aici ne referim la monedele mari. La monedele mai mici, desigur, sunt vreo 3 ani de zile de scăderi consecutive, deci nu e să zicem ceva în care reglementatorul vine și zice, taxăm, facem, dregem și facem lucrurile mai interesante. Acum, v-am zis, sunt presiuni și din partea băncii europene, deoarece vor să-și facă și ei moneda lor stabilă și asta cred că e problema, din ce am auzit, da? Pentru că Binance are multe monede stabile, da? Și la ei pe platformă și cei din Europeană până în 2029, poate, vedem, 2029-2030, vor să-și facă euro digital și ei vor să controleze piața de monede stabile, da? Acum nu știm de ce au lăsat USDC-ul, rămâne de văzut ce se va întâmpla și cu el, dacă până la urmă și USDC-ul va fi scos sau nu, dar nu cred, deoarece teoria e că Circle, BlackRock și băieții ăștia sunt băgați toți în spatele USDC și nu se va întâmpla, da, va fi acolo lângă euro digital cel mai probabil, dar vor să bage euro digital și control în final asupra toate acestei zone de criptomonede, da, asta vor să facă, adică vor să știe tot ce tranzacționezi, tot ce faci, iar reglementările vor fi din ce în ce mai dure peste tot, inclusiv la AI. O să fie niște reglementări foarte dure și probabil din reglementările alea o să vezi și un top în ceea ce privește inteligența artificială, mai ales în Europa. Aici vor fi multe reglementări, deja oricum multe dintre ele sunt schițate, deja nu mai trebuie să le pună să pună acele reglementări și pe inteligența artificială. Deci aici în Europa nu e niciun fel de șoc, tot ce e, să zicem, nou, tot ce este extra, tot ce nu înțelege Europa, fie banează, fie le reglementează la sânge și nu le mai dă niciun fel de pârghie. De asta niciun fel de companie europeană n-a mai avut urcări masive la nivel tehnologic în ultima perioadă, în afară de ASML-ul de aici din Olanda. Apropo, Olanda este o căldură aici de 35 de grade. Dacă știți cum sunt casele olandeze, nu există aer condiționat. Mi-am luat aici un mic radiator, sper că nu se aude pe live-ul ăsta, dacă se aude și vă deranjează, îl putem opri. Da, sunt vreo 35 de grade și credem că în casă sunt vreo 33, cel puțin. Cel puțin 33 de grade, cei care stau în Olanda știu, o să fie și 39 de grade în Olanda, să vedeți cum se schimbă aceste schimbări climatice, sunt din ce în ce mai apăsate în fiecare an. Am avut și zăpadă aici în Olanda în iarna trecută, ceea ce nu s-a mai întâmplat de vreo 10 ani de zile la nivelul care au fost și aeroporturi închise, cumva lucrurile se schimbă un pic. Discutăm și despre Elon Musk, deoarece nu mai este trilionar. Vă salut pe toți pe chat, imediat mergem pe chat și discutăm și despre ce vreți voi să discutăm. Dacă piața de cripto își mai revine vreodată sau trebuie să capitulăm, să vomităm toți pe tastatură până își revine, v-am mai zis, din punctul meu de vedere, nu sunt stresat că își va reveni piața de cripto și aici mă refer desigur la monedele mari stabile, acolo n-am un stres. Singurul meu stres e de unde fac rost de capital să pot să investesc pe zonele astea în care interesul e destul de scăzut, sentimentul este la pământ și acolo, să zicem, mai vrea să fii foarte atent, mai ales la monedele importante, pe care poate nu le mai vrea nimeni de data asta, având în vedere scăderile prin care am trecut în ultimii ani de zile, dar pe cele mari, să zicem, în ultimele 7-8 luni de zile, din octombrie 2025, nu avem nici măcar un an. Bun, discutăm și despre Bitcoin, deoarece cred că vom avea un bounce din zona asta de aici. Nu cred că shorții vor câștiga să ducă prețul, nu știu, la 55 sau spre 50.000, cel puțin nu de data asta. Cred că vom avea încă un bounce aici. Discutăm și despre Sailor, pentru că Sailor a fost, să zicem, un punct bun pentru Bitcoin la început, dar ulterior s-a dovedit că este de fapt o remorcă, cel puțin în momentul de față, și unul dintre motivele pentru care Bitcoin s-a decuplat din ceea ce înseamnă piețele tradiționale clasice sau toate piețele în general. Ați văzut discrepanță epică, nemai văzută de vreo 10 ani de zile, da, de când Bitcoin se tranzacționează mai interesant de până 2015-2016, întotdeauna a mers la paritate cu Nasdaq și cu S&P 500. E prima dată în istorie că nu se întâmplă asta și discrepanța este una imensă, nemai văzută niciodată între Bitcoin și zona de criptomonede și cum se tranzacționează mediul clasic, adică acțiunile despre care vom discuta și imediat. Clar că nu este ceva plăcut în a fi investitor în zona de criptomonede. Mi-amintește similar de ce s-a întâmplat cu metalele după 2010-2011, când toți investitorii au dat buzna să investească metale și apoi ele au stat vreo 10 ani de zile în lateral, desigur ulterior având și o urcare destul de mare, și aurul și argintul, dar după o lungă perioadă de
acumulare, să nu-i zicem manipulare, pentru că a fost de fapt manipulare, ceea ce cred că se întâmplă și în momentul de față cu toată zona de criptomonede, dar probabil nu o să aflăm asta decât în vreo 5-6 ani de zile, similar cum am aflat și la aur și la argint că JP Morgan și băieții de la Bank of America au manipulat piața metalelor, dar au luat-o naiba și au suprimat-o mulți ani de zile la rând, da? Și au shortat-o și au nenorocit-o prin, desigur, instrumente financiare pe care acum le găsim și pe zona de criptomonede, da? Dar de asta nu stresat că cripto își va reveni, cred că își va reveni, poate să dureze un pic mai mult, să zicem, decât era presupus cel puțin inițial în ceea ce înseamnă această revenire, poate să dureze și mai mult, știu că toată lumea se uită acum la acumulare Bitcoin sub 200 moving average, dar o să vă arăt un grafic, cel al aurului, pentru că aurul și el s-a mai dus sub 200 moving average în trecut, în unele cazuri a făcut bounce rapid de la zona respectivă, în altele a stat vreo 6, 7, 8 ani de zile sub zona sau spre zona respectivă, fără să aibă un bounce major. Nu ți, să zicem, garantează nimeni că dacă e Bitcoin la sub 200 moving average, adică unde e momentul de față la sub 60.000, vei face un profit într-un an. Îți garantează, poate, să zicem, într-o probabilitate mai bună că în 5 ani de zile e peste prețul ăla. Dar poți să ai o perioadă mai lungă ca în trecut, mai ales că și capitalizările sunt un pic mai mari față de cazurile precedente în ceea ce înseamnă Bitcoin și cumva ciclurile s-au mai desfășurat, narativele au mai trecut în ceea ce înseamnă Bitcoin, nu mai este ceva nou, să zicem, la nivel de speculație. Acum speculația, că și asta este a doua problemă și prima problemă este, de fapt prima problemă a fost ce s-a întâmplat cu Binance în octombrie, da, atunci știm foarte bine când majoritatea s-a dus la 90 ceva la sută în câteva secunde în jos și mulți market maker au fost distruși atunci în perioada respectivă. A doua este Saylor, care în momentul de față a făcut niște chestii financiare în ceea ce înseamnă jurul Bitcoin, da? În jurul ecosistemului Bitcoin, care acum dăunează și desigur mulți vor să lichideze înainte ca piața să o ia înapoi în sus, ceea ce cred că se va întâmpla, să o ia în sus. La lichidarea lui Saylor e un pic mai discutabil acolo, nu cred că se va întâmpla cel puțin momentan. Mulți zic că Saylor vinde acum, foarte improbabil, trebuia să vândă cu ceva timp și probabil bottom-ul era deja în ceea ce înseamnă Bitcoin. Mulți așteaptă ca Saylor să vândă pentru a marca un bottom, nu cred că o va face, chiar dacă MicroStrategy este sub MNAV. Da, în momentul de față este sub 1, adică cât deține el Bitcoin versus cât are compania profitabilitate sau așa ceva de genul ăsta, e sub 1, adică e un risc foarte mare să ții în continuare Bitcoin și ar trebui să-l vinzi, că dacă nu, diluezi foarte mult pe cei care dețin MicroStrategy, ceea ce se și întâmplă, pentru că MicroStrategy corectează foarte puternic, dar nu numai în MicroStrategy, ai și STRC-ul ăla care îi dă yield-ul care era undeva, nu știu, la 12%, acum trebuie să-l ridice Saylor pe la 20, având în vedere că s-a dus pe la $80, da? Și în continuare, în loc să vândă Bitcoin, Saylor a cumpărat Bitcoin inclusiv săptămâna asta, a vândut 32 de Bitcoin așa la mișto, cea mai mare prostie, dacă mă întreb pe mine, trebuia să vând atunci câteva miliarde și probabil Bitcoin era în bottom, chiar dacă făcea un week, nu știu, habar n-am, la 35-30 de mii, habar n-am pe unde să oprea, cu toate că Saylor, după cum ați văzut, cumpărăturile lui n-au un impact atât de mare în ceea ce înseamnă prețul Bitcoin, deoarece are lichiditate destul de mare. Nu cred că Saylor, să zicem, controlează narativa la nivel de cumpărare, poate la nivel de vânzare și de psihologie. În momentul când ăștia aud că Saylor trebuie să vândă, balenele și instituționalii fac cumva manipularea prețului, ceea ce se și poate vedea în ETF-uri, deoarece ai avut 1 miliard ieșit din ETF-uri. Da? ETF-urile mult mai importante la nivel de structura prețului și structura pieței decât ce face Saylor. E clar că Saylor mai scoate și el niște Bitcoin după exchange și la un moment dat, când sellerii se vor opri, vei avea probabil un bounce major, ceea ce cred că se va întâmpla, pentru că deja shorții încep să fie din ce în ce mai agresivi, mai ales sub zona de 60.000, ceea ce s-a întâmplat și data trecută. Shorții foarte agresivi sub zona de 60.000, ai avut un bounce destul de mare. Poate un pic mai jos, dar ulterior cred că vine un bounce din regiunea asta de aici. Deci asta a fost a doua, da? Saylor. Ce s-a întâmplat cu Saylor și faptul că momentan Saylor este remorcă după ce a fost, să zicem, un punct cât de cât bun în ceea ce înseamnă Bitcoin în momentul de față, da? Și alte lucruri, desigur, ce-au mai ținut de lichiditate, deoarece lichiditatea pentru cripto este scăzută și asta vorbeam, al treilea lucru este faptul că oamenii caută speculația în momentul de față în alte zone, după cum ați observat.
Bitcoin, cripto, era o modalitate de speculație interesantă în trecut pentru că nu puteai specula, să zicem, pe bursă atât de puternic. Acum, mulți speculează pe bursă, ai văzut ce a făcut și aurul, mulți speculează și pe aur, pentru că și aurul s-a dus foarte sus, argintul la fel au speculat acolo, nu numai asta, pe urmă a venit și petrolul, care a urcat foarte tare, din nou speculanții s-au dus toți în zona respectivă, da? Și desigur a venit și cu SpaceX, care și ăla a tras lichiditate din piață și oamenii speculează acolo, ai văzut că la început a făcut plus 50-60% și retail-ul a fost prins după cum ne așteptam, similar ca zona de cripto în 2021 și toată lichiditatea s-a mutat acolo. Nu înseamnă că cripto este mort, cred că își va reveni, numai că pare că durează un pic mai mult decât în cazurile precedente și e posibil să dureze un pic mai mult decât în cazurile precedente. Acum vedem în final cine ajunge, să zicem, la capăt pentru a vedea prețuri mai mari la criptomonede, gen prețuri mai mari la Bitcoin spre 200.000 sau prețuri mai mari la ETH spre 10.000 sau la Solana înapoi spre 500-1.000. Poate să dureze un pic mai mult, dar eu o să rămân aici în continuare, îmi fac planul de acumulare cel puțin acum, deoarece cred că acum este momentul în care să-ți faci un plan de acumulare dacă mai ai cu ce. Dacă mai ai cu ce să faci planul respectiv de acumulare, având în vedere faptul că, da, probabil s-a acumulat destul de mult în ultimii 3-4 ani de zile în ceea ce înseamnă zona de criptomonede, iar performanțele au fost slabe. Bun, sunt în cripto din 2021 și cea mai mare dezamăgire din viața mea, ce te face să crezi că își va reveni? Pentru că am mai văzut ciclurile astea, momentan nu e o mare diferență la nivel de sentiment față de cazurile precedente, nu văd o schimbare a structurii în ceea ce înseamnă utilitatea zonei de cripto și aici mă refer la utilitatea generală a zonei de criptomonedă, dar și mai aplicată dacă ne referim la Ethereum și la Bitcoin, dar și la celelalte monede de utilitate, cum ar fi Aave, cum ar fi Link și toate celelalte, cumva vin în ideea că ele sunt folosite în momentul de față chiar și în sistemul financiar clasic și asta nu va încetini, ci va fi din ce în ce mai mare această urcare a utilității pentru zona de blockchain și zona de cripto implicit și asta înseamnă că nu va muri. Dacă nu va muri, înseamnă că la un moment dat va avea timpul ei și dacă crezi, să zicem, în treaba asta, ăsta este momentul în care vrei în continuare să acumulezi, dar absolut clar și absolut bine ce zici, adică performanțele au fost slabe față de toate celelalte piețe financiare, performanțele din zona de criptomonedă au fost foarte slabe dacă compar cu ciclurile precedente de cripto și asta este realitatea. Că ce s-a întâmplat, că nu s-a întâmplat, asta este realitatea și prin ea trecem împreună și este din nou o zonă de beri similare ca în cazurile precedente, dar din nou nu înseamnă că dacă în cazurile precedente berul s-a terminat la un an distanță, de data asta va fi similar și se va termina din nou la un an distanță și apoi vom da party cu toții. Nu știu dacă mai e așa în ceea ce înseamnă această zonă de beri. Sunt câteva chestii schimbate. Ce nu este schimbat e faptul că investitorii din nou capitulează similar ca în cazurile din 2018-2019 sau poate chiar 2020 sau din trecut în care Bitcoin a avut bear market-uri foarte dure prin 2015 sau 2013. La aici nu mi se pare o diferență. Diferența mi se pare, să zicem, în timp. În cât timp va dura de data asta reacumularea pentru cripto, nu dacă se va întâmpla. Okay? Următoarea zonă de bull market. Când ești în zona de bear, dar când ești în zona în care sentimentul este foarte negativ, nu mai găsești, să zicem, soluții în creierul tău și nimic nu-ți mai spune că lucrurile își vor reveni. La fel când ești în zona de bull market, nimic nu-ți spune că lucrurile se vor termina și va începe o zonă de bear. Momentan ești în zona respectivă în care oamenii nu mai au, să zicem, încredere, după ce au avut o încredere foarte mare, acum au venit la cealaltă extremă și încrederea este foarte mică. Okay? De asta e bine să rămâi balansat, nu spui toată agonisarea ta de o viață în cripto sau nici măcar în investiții în general, poate nici în obligațiuni guvernamentale, mereu întotdeauna trebuie să ții și ceva pe margine la nivel de cash și să iei cripto, dar și acțiunile și toate investițiile ca o investiție, adică să poți să o duci pe termen lung, asta e ideea ta de investiție, să poți să duci investiția respectivă pe termen lung. Și cu cât rămâi mai mult în picioare, cu atât ai mai mari șanse să vezi și bull market-uri, cum de exemplu e în momentul de față pe acțiuni și pe zona de cripto sau pe orice altă zonă în care tu investești. Important să nu spui totul într-un singur coș, să știi profilul de risc, să știi cum îți faci investițiile, să știi că poți să le duci mai departe și că n-ai nevoie, să zicem, de banii ăia imediat pe care vrei să-i blochezi. Și aici revenim la Bitcoin. E momentul să iei Bitcoin în momentul ăsta la 59.440 sub 200 moving average. Știu că pe internet merge chestia asta
domnule, avem 200 moving average aici, când făceam eu analiza asta la 200 moving average, mulți nici nu erau în piața de criptomonede, adică aici, în 2018, în regiunea asta, în care, da, se poate observa, când un asset este foarte tânăr, de obicei, când are mutări parabolice, își găsește la 200 moving average un bottom, da, un bottom și apoi îți începe următorul ciclu. După cum vezi aici, a testat odată în 2018, a doua oară și erau zone de cumpărare. Aici, imediat ai avut, să zicem, următoarea zonă de bull market, adică s-a întâmplat imediat, n-a trebuit să aștepți foarte mult, decât câțiva ani, 2, pentru a putea vedea din nou un top la 69.000. Apoi, desigur, am avut acest bear market 2022 în care majoritatea ați fost aici prezenți cu mine și aici din nou 200 moving average, vă ziceam că este un lucru bun de cumpărare pentru Bitcoin de la 22.000 până la 15.000 și că ciclul cel mai probabil se va repeta similar și în același mod. Adică că vom merge din nou foarte sus și targetul era la 100.000, dacă mai țineți minte, pentru Bitcoin și am și cumpărat aici. Average-ul meu pentru Bitcoin e vreo 21.000. Ok, în momentul de față am și vândut, v-am și zis, peste 100.000 ceva din poziția de Bitcoin, nu știu, vreo 40%, pe restul o las acolo. Acum, din nou ne aflăm la 200 moving average, dar trebuie să înțelegeți ceva. Asta e din ce în ce mai sus, după cum se poate vedea aici. Aici nu era chiar atât. În continuare este în creștere, deoarece asset-ul, da, pe termen lung se poate observa, atât timp cât 200 moving average, linia roșie, e în creștere, asset-ul înseamnă că este unul activ, unul bun, unul care cel mai probabil pe termen lung se va aprecia, da? Dar nu înseamnă că dacă e sub 200 trebuie să cumperi și să te aștepți că în 2027, 2028, că 2028 ar trebui să fie ciclu, Bitcoin să duce la 200.000, similar cum ți-a făcut aici. De ce? Pentru că de îndată ce asset-ul devine din ce în ce mai matur și trece prin cicluri, își pierde, să zicem, și ideea de speculație, își pierde și ideea, să zicem, de narativă, ceea ce Bitcoin a tot avut narrative aici, adică a avut narrative peste narrative, aici nu erau instituționali, vin instituționali. Ok? Sau companiile, aici nu erau instituționale, vine ETF-ul, a venit ETF-ul. Aici cumva se mai pierde, au fost multe, store of value de-a lungul timpului. Momentan n-ai să zicem o direcție mare, plus că, spre deosebire de ciclurile precedente, ai și actori diferiți care acum îți dețin din Bitcoin. Da? Ai seller, ai instituționali, ai alte tipuri de oameni care activează aici, balenele vechi care din nou s-au săturat să țină Bitcoin atâta timp, l-au luat, nu știu, la sume mici, acum vor să scape de Bitcoinul ăla, să ia niște cash pentru că și-au ținut, nu știu, 10 ani de zile un trade și acum vor și ei să ia ceva profit, similar cum Buffett a vândut din Apple după ce l-a ținut 10 ani de zile, e normal. Și asta s-ar putea traduce cu un ciclu un pic mai larg aici. Nu înseamnă neapărat că Bitcoin, nu știu, se tranzacționează la 15.000 din nou sau 20.000 din nou. Nu neapărat. Hai să ne uităm la aur ca să vedem o istorie aici, da? Mergem la gold. Mergem la gold un pic. La aici, da? Dacă ne uităm la aur, făceai aceeași analiză, hai să o facem din trecut, pentru că aurul a fost înaintea Bitcoin aici, că ne place sau nu. Se poate vedea aici din nou 48, 55, făcea la 200 moving average, bounce de la 200 moving average de aici, bounce rapid, la fel ca Bitcoin. Un pic sub 200 moving average, bam, imediat bounce în bull market, adică avea aceleași reacții super mari, rapide, speculative, foarte mari, deoarece nu erau multe lucruri de speculat atunci, da? Deoarece nu prea aveai ce să speculezi în afară de aur și vreo 5 acțiuni care mai erau relevante. Și apoi s-a întâmplat asta. Dacă ne uităm aici, da, ți-a pus un top undeva în 80, în anii 80, la 857, a venit la 200 moving average și desigur că orice investitor te-ai fi gândit e de cumpărat, nu? Aurul. Absolut. Aveai dreptate că e de cumpărat? Absolut că aveai dreptate că e de cumpărat, dar spre o deosebire de acest dip micul sub 200 moving average care din nou de aici s-a dus imediat în câțiva ani de zile la all-time high, aici se poate vedea că ai stat, ai găsit rejectare, ai venit un pic peste, ia rejectare, ai stat în lateral la 200, un pic peste, un pic sub, un pic peste, un pic sub, din zona asta de aici, din 81 până în 2002, ok? 2002, ok? Da, cumpărai bine aurul aici, nu? La $388 în regiunea asta. Dar uite cât timp i-a luat ca să revină peste 200 moving average și să facă din nou un raliu foarte puternic. Ultima oară, ca să vedem aici, dar din nou a venit sub 200 moving average. Cu cât assetul este mai matur, cu atât în momentul în care pică sub 200 moving average, da? Cu atât sunt șansele să rămână acolo o perioadă mai largă de timp, deoarece e mai greu de revenit.
Se poate vedea aici, da? 2013 a picat sub 200 moving average, real a urcat înapoi peste în 2018. Deci vreo 5 ani de zile în care a rămas sub. 5 ani, da? Deci 5 ani sub 200 moving average, aur 1400, luai bine aur la 1400, da? Da, se poate vedea când a urcat înapoi a fost 2018-2019, 5 ani și când s-a dus peste all-time high, deja ai 7 ani aici până când s-a dus din nou peste all-time high aici. Și aici s-a dus un pic peste all-time high, a venit la 200, ți-ai găsit 200 moving average, data asta ți-a găsit suport și asta a fost, și ne uitam aici împreună, a fost, să zicem, un lucru pozitiv pentru aur și apoi a făcut din nou ce a făcut și în trecut. Adică aceeași mutare parabolică pe care o vezi aici, ok? Acum revenim la Bitcoin. Da, îl vezi la 200 moving average. Aici vezi că odată a făcut bounce, ok? De mai multe ori de la 200 moving average în trecut. Și acum ești din nou aici și zici ok și de data asta într-un an de zile se duce. Face, se duce, rupe, drege. Ok? Și poate să stea o lungă perioadă aici în lateral, să cumperi foarte bine la 60.000 și pe urmă să se ducă ulterior la 240.000, adică aici, și cred că se va întâmpla, dar poate să dureze, cum a durat la aur, niște ani de zile de acumulare în regiunea asta de aici până când se duce ulterior în range-ul ăsta. Deoarece, de ce se întâmplă asta? De ce aceste asset-uri care au supply limitat, chiar dacă cineva suprimă prețul, da? Cum au suprimat la aur, cum au suprimat la argint, cum au suprimat și la alte chestii, da? La alte metale, așa, când ai supply-ul limitat, nu poți să-l suprimi o lungă perioadă de timp, deoarece supply-ul devine din ce în ce mai mic, din ce în ce mai mic, din ce în ce mai mic și la un moment dat în timp, după o perioadă de reacumulare, ai un raliu destul de impresionant, deoarece ai un short squeeze sau ai un supply squeeze, deoarece nu există suficient, iar demand-ul este mai mare, mult mai mare decât există ofertă circulantă pe piață, da? Și cred că și asta se va întâmpla cu Bitcoin, cred că se va duce aici la un moment dat. Acum, nimeni nu vrea să acumuleze range-urile astea sau foarte puțin vor să acumuleze range-urile astea și să aibă răbdare. Aici pe Bitcoin mulți zic că mamă câtă răbdare am avut, dar dacă te uiți la aur, n-ai avut atât de multă răbdare cum au avut cei de pe aur care se bucură acum că în sfârșit fac niște bani după ce au acumulat aur mulți ani la rând, da? Aurul respectiv care n-a mișcat deloc, te uitai la aur, nu făcea nimic și asta e ideea că acum Bitcoin și zona de cripto se vrea moartă din simplu motiv pentru că la un moment dat va avea o urcare destul de impresionantă, da? De asta, pentru că cei care trebuie să plece, adică retail-ul, vor pleca și cei care trebuie să vină, adică instituționalii, vin și ei au răbdare. Un an, 5, 9, 10, dacă e nevoie pentru mutarea respectivă, cum au avut și la aur. Ăștia din instituții zic toate la timpul lor. Exact la fel va fi și cu cripto și cu Bitcoin. Toate la timpul lor, ok? Aici. Până atunci vom vedea. Sunt absolut convins că în vreo 5 ani de zile vom vedea știri că prețurile au fost suprimate într-o combinație de probleme din ecosistemul cripto cu niște suprimări de prețuri. Vom vedea în final ce se întâmplă, dar eu cred că se va întâmpla similar, numai că țineți cont că de data asta Bitcoin a trecut pe niște cicluri și e posibil data asta să stea un pic mai mult în lateral. Și de asta nu merge orbește pe teoria că Bitcoin face bottom exact aici, ok, în, nu știu, octombrie 2026, după ciclul de 4 ani neapărat. Se poate întâmpla, se poate, orice se poate în piețe, dar piețele, mai ales când devin mai mature, nu merg chiar așa după ureche, adică ciclul de 4 ani, de cele mai multe ori, da? Și asta poți să zici, nu, face Bitcoin bottom în octombrie 2026, poate se duce aici în range-ul ăsta și poate stagnează și face asta în următorii 5 ani de zile la 200 moving average, la fel cum a făcut și aurul, an la rând, ok? Și să zici, da, a fost bottom aici în 2026 octombrie, dar pe urmă am sărit un ciclu și de-abia în 2032-2035 se duce Bitcoin la 220-230 de mii de dolari în regiunea asta de aici, ok? Bun. Deci ține asta în minte, nu înseamnă că nu trebuie să cumperi Bitcoin aici, absolut, dacă ești pe termen lung și n-ai Bitcoin, poți să începi de aici, din regiunea asta, până, nu știu, în 20.000 sau până când crezi tu că este relevant să te oprești la nivel de acumulare. Nu cred că e mort, cred că va mai avea la fel ca aurul o mega urcare la un moment dat, dar de obicei timpul e problema retail-ului, iar instituționalii știu asta. Cu cât trece timpul mai mult și nu se întâmplă ceva cu un asset, el devine foarte boring. În momentul când devine boring,
atunci historiani sunt foarte atenți la assetul respectiv. Similar cum vor fi foarte, foarte atenți la Bitcoin, dar și la ETH și la alte zone din zona de infrastructură de cripto care în continuare nu cred că sunt moarte. De exemplu ETH, da? Pe care îl vedem aici la 1568, care din punctul meu de vedere e sub prețul la care ar trebui să fie în momentul ăsta ETH, da? La ce face și la faptul că toți indicatorii îți arată rețeaua, tranzacțiile, tot, mult peste nivelul de all-time high din 2021. Adică la nivel fundamental stă foarte bine, dar la nivel de preț nu. Pentru că câteodată fundamentele și prețul fac divergență, la fel cum și Bitcoin, da? A făcut divergență cu S&P 500, care s-a dus la cer, da? Și avem o divergență epică nemai văzută vreodată. Și asta trebuie să-ți dea de gândit, deoarece în toate ciclurile precedente, Bitcoin a mers și la bear și la bull, a mers cu piețele tradiționale. Acum nu. De ce te-ar face să crezi că Bitcoin cumva face același bottom și același top încă o dată și încă o dată și încă o dată? Okay? Aici imediat mergem și la analiză tehnică în ceea ce înseamnă Bitcoin și ce văd în următoarea perioadă și pe Bitcoin și pe ETH, dar v-am făcut așa o introducere în ceea ce înseamnă zona de cripto pentru viitor. Nu este moartă absolut deloc. Cred că va mai avea urcări impresionante în viitor, absolut, sunt absolut convins, sunt probabilitate foarte mare că le vom vedea. Ok, aici împreună, asta dacă ne mai ține planeta aici, vedem cât, dacă nu vrea să scape de noi, numai că câteodată lucrurile durează mai mult, să zicem, decât crezi, din diferite motive, că nu ține de mine și nici nu ține de voi. Și nici câteodată nu ține nici de zona de cripto atât de tare sau de ce fac aceste proiecte de criptomonede, ține și de ecosistem și ține și de lichiditate, ce se mai întâmplă prin sfera financiară, ok? Bun. Anul trecut, pe perioada asta, toți țipau Trump, acum unul nu mai auzi. Te referi la Trump, nu știu, nu e vina lui Trump. Chiar dacă noi ne-am mai luat de Trump aici, și are și el anumite vine în ceea ce înseamnă piețele și manipularea lor, după cum s-a observat. Dar faptul că cripto performează în felul ăsta nu e neapărat vina lui Trump, pentru că toate celelalte piețe financiare au performat foarte bine. Trump a încercat să ajute cripto cât a putut, la nivel de legislație, la nivel de awareness, la nivel de orice, ok? Numai că din nou, noi ne-am pus piedică. Nu poți dai vina pe Trump neapărat, pentru că el a venit. Toate piețele s-au dus la cer. Toate. Bă, nu există o piață. Cred că, da, ai văzut. Și porcii și vacile s-au dus la cer. Adică tot ce a putut crește și a existat în piețele financiare a cam crescut, în afară de cripto. Cu toate că și cripto a avut partea ei, să zicem. Bitcoin s-a dus de la 60.000 la 126.000. ETH s-a dus din nou la all-time high, cu toate că a fost un all-time high slab. Problema a fost, să zicem, de așteptare. Așteptarea mare, plus, pe urmă, ne-a lovit ciocanul. În octombrie 2025, un ciocan, venit nu din vina mea, nu din vina ta, din vina infrastructurii, că n-ai ce să-i faci. Ok? Bun. Acum vom vedea când se reglementează și în Statele Unite piața de cripto cu acel Clarity Act, care poate să fie interesant pentru zona de utilitate, mai mult decât Bitcoin, din punctul meu de vedere. Vorbim și de un scenariu interesant. Mulți, să zicem, nu-l bag în seamă în momentul de față. Bitcoin flipping cu ETH. Adică ETH să treacă peste Bitcoin, dar într-un scenariu bearish. La ce mă refer? Nu neapărat cazul meu de bază, dar câteodată mă gândesc la el. Toată lumea zice că Bitcoin la un moment dat va pica pe primul loc, n-are ce căuta neapărat acolo. Pentru că dacă iei utilitatea din cripto, Bitcoin în niciun caz nu are utilitate atât de mare la nivel de blockchain, ci are utilitate la nivel de store of value. Da, store of value s-a dovedit că nu ține un store of value, să zicem, toată piața, cum ar fi aurul, să fie cel mai mare pe lângă toate celelalte, adică la un loc, toate piețele la un loc. Nu prea e de obicei așa, cu toate că și aur, ai văzut, a avut momente, era 7 trilioane, 6 trilioane, toate celelalte piețe, dacă luai toate acțiunile din S&P, era mult peste aur, apoi s-a dus și aurul, după o lungă perioadă în care a avut performanțe mult mai slabe decât celelalte acțiuni. Da, setup-ul ar fi ca Bitcoin să tranzacționeze foarte jos, din cauza lui Saylor, că de aici vine acest scenariu, din cauza lui Saylor, să facă implozie Saylor, da? Bitcoin să tranzacționeze sub $20.000, să tragă toată piața de cripto jos după ea, inclusiv ETH care să tranzacționeze, nu știu, pe la $500-600, așa, în zona respectivă, și de atunci încolo ETH să performeze mai bine, adică ETH să întoarcă la all-time high de la 500 la 5.000, $10.000, iar Bitcoin să stea undeva între 20 și 50 sau chiar 100 de mii de dolari. Ar fi un scenariu, dar nu știu cât să-l cred în momentul de față la nivel de acel flippening. Cred că e o șansă să se întâmple flippening-ul, nu știu, între Bitcoin și orice altceva. Cred că da. Bitcoin, din nou, dominanța, uite cum arată aici.
Chiar dacă, poate, nu știu, mulți nu cred acest lucru, având în vedere că dominanța a stat o lungă perioadă în zonele astea de aici. Cred că dominanța, după cum v-am zis, se va duce destul de jos în următorii ani și o văd chiar înapoi în regiunea asta de aici, la 39, poate chiar mai jos de 39. Știu că poate să pare nebunie, ok? Dar vedem ce se mai întâmplă în următorii 5 ani de zile, în ceea ce înseamnă Bitcoin. Deoarece v-am zis, narativele Bitcoin sunt destul de restrânse față de narativele, cred că se mișcă masa și cred că vă enervează, narativele pe care le-ar putea avea orice alt proiect la nivel de cripto și la nivel de utilitate pe lângă Bitcoin. Nu înseamnă că Bitcoin va muri în niciun caz, după cum am zis, Bitcoin se va tranzacționa și mai sus în viitor, dar la nivel de piață, dacă vrei să salvezi piața de cripto, trebuie să renunți un pic la Bitcoin. Și asta este o idee pe care am avut-o de ceva timp. Toate altcoin-urile astea, multe dintre ele, cele cu utilitate, nu cele care 90 ceva la 100 dintre ele n-au o utilitate reală, așa, cele cu utilitate cel mai probabil au fost suprimate pentru Bitcoin, da? Adică au fost suprimate de exchange-urile cripto, vândute de exchange-urile cripto pentru a ține paritățile, pentru a ține Bitcoin în picioare, ok? Întotdeauna, pe zonele de bull sau pe zonele de bear. De ce? Pentru că nu exista o reglementare făcută foarte bine, iar zona de cripto așa a început. A început cu ceva fără reglementare, cu exchange-uri nereglementate, cu actori, să zicem, mai așa și așa și tot așa. Acum, a venit în reglementare, e posibil să schimbe jocul și asta apreciez că se va întâmpla cu cripto în următorii ani, se va schimba jocul. El trebuia schimbat din 2022, dacă mai țineți minte bear-ul din 2022 și revenim la bear-ul din 2022. Vă zicem că din punctul meu de vedere, nu ar trebui să se mai ridice toate celelalte monede care nu au niciun fel de utilitate, ci ar fi trebuit să rămână moarte, ok? Și să ai doar cele care merită, gen Bitcoin, ETH, Solana, și alea care, să zicem, merită, care chiar au niște useri, care chiar au niște tranzacții, care chiar fac ceva în DeFi, care chiar ajută, să zicem, sistemul financiar sau orice altceva care are, să zicem, utilitate și revenue în mare parte, alea ar trebui să se ridice. Numai că nu s-a întâmplat asta în 2022, reglementarea a durat o lungă perioadă de timp, după cum s-a dovedit, și din nou s-a repetat un ciclu. Dar din punctul meu de vedere nu se va mai repeta odată ce reglementarea se va introduce. Și acum a venit la reglementare MiCA, după cum o vedem aici, da? Vă las acest articol, îl puteți citi, imediat vi-l pun aici și imediat vă zic ce fac eu în materie de această reglementare, vi-l pun aici, da, pe chat. Discutăm și alte subiecte, discutăm și despre România. Și orice ați avea întrebări pe chat, adică orice nelămuriri, chestii, nu știu, chestii care vă deranjează, orice, sunt absolut convins că sunt multe care vă deranjează în momentul de față la nivel de performanțe pe zona de criptomonede, cum probabil ne deranjează pe toți, adică nu cred că e cineva care activează în zona de cripto să fie foarte entuziasmat de orice se întâmplă în jurul cripto sau orice auzi de cripto. Da, era și gluma, poate între ghilimele, că dacă vine MiCA să le ia pe toate, măcar nu le mai vedem. Dar dacă vezi aici tot ce trebuie să știi despre MiCA, intri și citești, aici ai tot în mare parte. 1. Nu te panica, deoarece din panică, ați văzut că mulți pe internet vă panichează. Dom'le, acum se întâmplă, de la se duce, trebuie să le mutați, să le faceți, dacă nu vă dă amendă. Nu vă dă nimeni amendă, în primul rând, nu vă dă nimeni amendă, ok? Dacă tu după întâi îți ții pe Binance și Binance te lasă să le ții acolo, va primi Binance amendă, nu tu, ok? Asta 1. Deci nu te agita, deoarece așa faci cele mai mari greșeli. Transferi monedele, poate unii dintre voi, nu știu, nici nu știți să le transferați, că am primit N mesaje, N și N mesaje. Cum le transfer, unde le mai transfer? Sunt, să zicem, sunt aceste exchange-uri bune, le transfer acolo, le duc pe trezor, pe wallet. Luați un chat. În primul rând, da? Dacă, să zicem, Binance vine cu un comunicat, momentan am văzut că își retrag, să zicem, acea cerere, după cum v-am zis, din Grecia, da? Și se mută pe Franța. Acum, nu cred că vor lua în aproximativ 6-7 zile cât au mai rămas. Nu cred. Ce cred că se va întâmpla, cred că ulterior vor lua după vreo lună, două, cel puțin asta. Acum vedem ce deal au, dacă mai au vreun deal cu Uniunea Europeană, să lase utilizatorii acolo încă vreo lună, două, habar n-am. E o posibilitate să se întâmple asta între Binance și cei din reglementare, din diferite motive, rămâne de văzut. Dar dacă Binance te anunță că trebuie să-ți retragi monedele, nu te panica, da? În primul rând, vezi unde le retragi, ai Bybit dacă vrei în descriere, dar sunt și altele despre care, uite, le puteți vedea aici, da? La Bybit ai în momentul de față cashback până la 30.000, în plus dacă depui 100 euro primești 20 bonus,
Prin linkul ăsta îl găsiți și în descriere, da? Dar mai ai Kraken, OKX, Crypto.com, Bitstamp, Coinbase, Bitpanda, Revolut și multe altele care și-au mai luat între timp, da? Nu doar astea, mai sunt. Astea pe astea le-am găsit eu, ok. Care sunt. Dar nu te panica, da? Dacă zice Binance că trebuie să retragi monedele, te duci, intri pe orice alt exchange sau pe un portofel rece, Trezor Ledger, care e cel mai safe, dar și acolo ai riscuri. Riscul pe un Trezor și Ledger e să-ți pierzi cheia privată. Ți-ai pierdut-o, papa, la revedere. Așa, pe exchange măcar știi că e la ei, ai two-factor authentication, care toată lumea trebuie să aibă acel two-factor authentication, da? Cu codul respectiv deodată când te loghezi. Și nu transferi imediat, trimiți la început de probă, adică să zicem, nu știu, ai 50.000 pe care vrei să transferi, da? Nu te arunci să transferi 50.000 din prima. Transferi și tu $100 sau 50 sau 20, vezi dacă ajung în portofelul tău și apoi, având în vedere că acea adresă îți va rămâne acolo, da? Că trebuie să-i faci whitelist, adică în momentul în care tu vrei să transferi, trebuie să adaugi adresa respectivă în portofelul tău, pe urmă transferi și restul. Nu te grăbi, nu te agita, am văzut și în trecut aceste agitații când exchange-urile mai dădeau faliment cu FTX și toate cele, așa, și mulți au trimis greșit în alte adrese, și-au pierdut, Daniel, cum recuperez? Țineți cont și la ce rețea transferi. Dacă transferi ETH, ai mai multe oportunități de transferare. Ai pe Tron, ai pe Arbitrum, ai pe Optimism, ai pe 11.000. Uite-te bine pe ce rețea transferi. Dacă transferi ETH, ar trebui pe Arbitrum sau pe ceva, să zicem Tron sau orice altceva care îți dă un fee mic, adică 0,2 sau 0,5, da? Ar trebui să fie fee-ul respectiv când transferi. Acum, dacă ai monede, nu le schimba în USDC. Transferă-le. Dacă Bybit sau alt exchange îți dă ție oportunitatea și le au ei, transferă moneda așa cum e ea. Nu trece până USDC ca apoi să transferi USDC că îți ia prea multe fee-uri, da? Dar nu te stresa, ok? Nu te stresa că nu ți ia nimeni banii, chiar dacă ai pe Binance, să zicem, și Binance, să zicem, nu mai e, să zicem, legitim pentru o perioadă în Europa, nu să-ți ia nimeni banii imediat. S-a întâmplat în Olanda, aici, da? Deja, nu știu, în 2024 a ieșit Binance, abar n-am, 2025. Și aici ți-au dat 6 luni ca să poți să transferi fondurile respective. Deci nu ți ia nimeni banii, nu te stresa că așa să fac cele mai mari greșeli. Oricum, mai ales că piața e unde e, asta mai trebuie să mai pierzi și monedele respective. Ok? Deci nu te stresa. Acum, impactul pentru tine ca utilizator, am mai zis care este. Vine din zona de tranzacționare. Futures-ul o să fie cel mai afectat. În rest, nu prea te impactează pe tine, să zicem, ca utilizator, ci exchange-ul în general, dacă nu și-a licența respectiv. Adică și KuCoin și-a mai luat acum și altele își vor mai lua. Dar poți să citești aici orice vrei tu, uite, dacă vrei să te loghezi cu un VPN, va veni după tine poliția dacă te loghezi pe un VPN. Cel mai probabil nu. Ai vrea să faci asta neapărat? N-ai vrea neapărat să te loghezi cu un VPN numai ca să intri pe un exchange care nu e reglementat. Acum, se poate ca tu să mai tranzacționezi în continuare pe un exchange din afara Uniunii Europene? Se poate. Trebuie tu să faci cerere fără ca nimeni să te fie atras în zona respectivă. Așa. Trebuie să faci tu cerere la exchange-ul ăla care are, nu știu, în Dubai sau în Cayman sau oriunde, în insulele Man sau în zonele astea. Trebuie să faci tu cerere că vrei tu să tranzacționezi la ei și atunci ai putea primi un fel de aprobare pentru tranzacționarea acolo. Ar fi, să zicem, singura portiță pe care să o mai faci ca să rămâi pe exchange-ul respectiv dacă vrei. Ok? Dar cel mai probabil nu vei fi aprobat. Ok? Bun. Ce sancțiune or să primească exchange? Suspendarea activității, retragere licență, care licență că n-are, publică încălcările, interzic temporar conducerea și impun amenzi semnificative. Asta poate să facă Uniunea Europeană aici și amenziile sunt mari. Dar DEX-urile MiCA vizează în principal furnizorii de servicii identificați și organizați. Un protocol complet descentralizat poate fi tratat diferit. Cu toate acestea, simpla folosire a termenului DeFi nu exclude automat aplicarea regulilor. Deci, pe DEX-uri, da, dacă un DEX este descentralizat, nu prea poate să facă MiCA nimic. Okay? Deci dacă ai ceva descentralizat, și sunt câteva destul de bune descentralizate, acolo nu are ce să-ți facă. Dacă nu e descentralizat total, va veni și va bate la ușa celor care au exchange-ul respectiv și îl au din umbră și îl fac din umbră și le vor da amenzi foarte, foarte mari. Dar dacă nu te anunță, de exemplu, Hyperliquid, nu zice, bă, nu poți, nu e, ok, poți să tranzacționezi la noi dacă e, nu e niciun fel de problemă.
atunci tu poți să tranzacționezi, că nu ți-a interzis nimeni. Pe urmă, reglementatorul se va duce ulterior la Hyperliquid și îi va zice, băi, știi ceva? Tu nu ești descentralizat, tată, că uite, ai headquarter, aia și amendă, ok? Bun, deci cine nu te anunță că nu, așa, trebuie, poți să tranzacționezi în continuare, că tu ca utilizator n-ai riscuri neapărat, ok? Riscul este la exchange. Acum e și o parte bună, există și o parte bună din toate aceste reglementare, e faptul că poate nu mai sunt exchange-uri care să-ți ia banii și să dea faliment. S-a mai întâmplat în trecut cu FTX, cu Chelsea sau cu altele, ok? Asta greu să întâmple, dar se poate întâmpla. Și asta nu înseamnă că dacă are licența Mica, nu poți dea faliment. Acum nu știu dacă îți garantează neapărat. Am văzut că unele îți garantează până la 100.000, unele nu, la fel ca băncile. În continuare, Mica nu le impune neapărat o garanție, că dacă tu bagi, nu știu, monedele acolo, 100% îți vor garanta că îți vor da banii respectiv. Numai dacă, cel mai probabil ții în USDC. Atunci da, e posibil să-ți garanteze acel 100.000. Bun, ce trebuie să faci? Uite, verifică entitatea contractuală, verifică registrul ESMA, confirmă serviciile autorizate, acceptă noile termeni și condiții, verifică stablecoin și produsele earn, v-am zis USDC-ul e ok, USDT-ul nu, deci dacă aveți USDT, încercați să scăpați de ele în USDC ca să nu aveți probleme inutile după, încă poate multe exchange-uri nu-ți vor da voi, dar pe urmă din nou poți să te duci pe DEX, după cum am zis mai devreme și uite că transpir tot 35 de grade în Olanda. Bun, testează o retragere, exportă istoricul tranzacțiilor, că poate își cer ăștia de la taxe în viitor și pregătește mai multe alternative unde să-ți trimiți monedele, ok? Deci cam asta, nu te panica, nu e nimic de panică, e doar o reglementare. Acum, desigur că poate nu e atât de grozavă, că are și plusuri, are și minusuri, dar cred că această reglementare are mai multe minusuri. Acum, dacă un exchange ca Binance nu poate să-și ia licența, fie o problemă din partea reglementatorului, nu că Binance e cel mai mare. Bă, dacă cel mai mare jucător de pe piață nu poate să-și ia licența Mica, ce arată asta? Arată că fie reglementatorul n-a făcut reguli clare sau nu pentru toată lumea, nu le aplică la fel, nu? Asta poți să crezi. Sau poți să crezi că Binance încearcă într-un fel sau altul să evite această reglementare prin anumite pârghii. Acum nu știm neapărat unde este adevărul, dar știm că Uniunea Europeană are cumva în spatele ei niște tentative din trecut, din mai multe zone, nu doar din zona de criptomonede, ok? Și de asta se spune că la gard direct a intervenit. Acum se spune, nu avem neapărat să zicem o confirmare, ca Binance să nu-și ia licența. Adică nu se aplică până la urmă, nu, dacă se adeverește asta, regulile pentru toată lumea. Cine trebuie să vină, cine nu trebuie să vină în Europeană, scăpăm de ei oricum, nu? Tipic pentru Uniunea Europeană, dacă ar fi să o iei așa. Bun. Hai să vedem aici ce protecții reale, separarea activelor clienților, așa asta mi se pare bună și asta a fost o problemă până acum. Deoarece multe exchange-uri și-au tranzacționat veniturile lor, da, și-au tranzacționat la ei pe exchange și asta era voie. Ceea ce pe bursele, să zicem, tradiționale nu poți să faci asta. Adică pe orice ai tranzacționat tu, dacă cineva face profit din chestia respectivă, nu poate tranzacționa, poate împotriva clienților în general. Și asta a fost o problemă, iar Mica va rezolva asta, dar și reglementarea din Statele Unite va rezolva această problemă, care poate a fost una, să zicem, de manipulare a pieței de criptomonede o perioadă de timp. Da? Ai transparență, responsabilitate juridică, reguli clare pentru industrie, costuri ridicate pentru compania, asta e dezavantajul, posibilă centralizare a pieței, mai puține opțiuni pentru utilizatori, restricții suplimentare pe anumite produse. Da, asta e problema. Asta este problema, dacă mă întreb pe mine. Bun, ce mai avem aici la Mica, ca să încheiem deja? Travel-ul și transferul cripto. În paralel cu Mica se aplică și Travel-ul. Deja oricum știm asta, că orice tranzacție pe care o faci, oricum, o știau și dinainte, dar acum cumva e și reglementată. Din 2000, cred că da, 2025-2026, din câte țin eu bine minte, acel DAC 7-8, nici nu mai știu naiba cât e, orice tranzacție pe care o faci până orice modalitate se poate descoperi la nivel de cripto, au softuri de AI pe care inclusiv ANAF-ul din România le are, dar le folosește doar pentru cine vor cei din ANAF, așa, în care poți să-ți mapeze tot portofoliul și toate tranzacțiile pe numele tău sau pe numele apropiaților tăi sau pe numele oricui ai pus tu banii respectiv. Deja se întâmplă, v-am zis asta de anul trecut, ca să nu aveți surprize, să zicem, în ceea ce privește
chestia asta de aici, da? Dar hai să venim, uite, acest regulament poate implica verificarea beneficiarului, verificarea portofoliului destinatar, cereri suplimentare de documente, verificări privind sursa fondurilor. Nu înseamnă că self-custody devine ilegal, înseamnă că transferurile prin intermediul exchange-urilor europene sunt mai atent monitorizate. Deci dacă nu vrei să ai de-a face, muți într-un cold wallet, ai Trezor Ledger, dar ține cont că și Trezor și Ledger Uniunea Europeană poate să le interpreteze așa, ok, voi sunteți portofele reci, da? Dar nu înseamnă că nu putem să-mi dați datele despre utilizator. Și le are datele despre utilizator, pentru că tu în momentul în care cumperi un portofel, îți pui adresa și numele, nu? Și atunci, în primă fază, dacă vor să afle câți bani ai în portofelul Cold Wallet, să zic, ok, care e asta? Care ar putea fi adresa asta? Mai greu să-ți afle neapărat adresa de pe un cold wallet, dar dacă mai ales ai pus-o publică, e destul de clar că o să-ți o afle și o să te mapeze. Și dacă nu, în momentul când transferi pe orice KYC sau card sau ITM sau orice altceva, la un moment dat o să vadă faptul că ai retras din acel cold wallet. Ok? Că trebuie să transferi undeva când transferi din cold wallet-ul respectiv. De asta, plătiți-vă taxele dacă aveți ceva taxe de plătit, dar având în vedere faptul că cripto n-a avut nicio performanță, nu cred că va lua prea mult ANAF-ul de la noi în perioada viitoare. De la mine n-are cum, pentru că n-am jurisdicția pe România, deci n-are ce să ia de la mine personal, dar de la voi, să zicem din România. Dacă e, declarați, pentru că o să se vadă. Acum, în România am văzut cum e. Binance de ce nu vine și în România? Și am mai discutat. Am făcut postări, l-am tăgat pe Nicușor, pe ăla, pe Bolojan, pe... Binance poate să vină în România să înregistreze în România. Numai că îți dai seama dacă băiat din Grecia nu le-au dat licență. Că s-a dat un telefon. În România, ce naiba, niciun telefon nici nu trebuia să dea un telefon. Numai când auzeau de bani era deja nu. Oricum noi nu avem un cadru legislativ pentru a avea orice tip de reglementare pe orice tip de exchange. Nu avem, nu se poate. Noi am dat o lege că trebuie să ne afiliem la Mica și atât. Nimic. Nu există cadru cum să te înregistrezi în România ca exchange. Nu există, n-au făcut, nu le-a păsat, nu le pasă de bani. Nu le plac banii. Adică nu le plac. Bă, de ce nu le plac banii? Doar ai noștri, din buzunarul nostru. Nu să atragă ei bani, cum ar fi să atragă de la Binance bani. Ok? În niciun caz. Și de asta zic. Franța, Germania, cum? Păi cum adică? Franța, Germania dau licență de cripto și România nu poate da licență de cripto? Păi de ce? Păi de ce, tată? Adică ce se întâmplă? Acolo de România nu poate să dea. Grecia pare că nu poate să dea. A vrut săraca, a vrut. Nici acum nu le-a rejectat. Nu le-a rejectat pentru că știi, e greu să rejectezi acel lucru dacă n-ai pe ce să o rejectezi. Pentru că ea de la Binance probabil au avut lucrurile cât de cât. Pe reglementare, nu? N-au rejectat-o. Ea de la Binance și-au retras pentru că trecea deadline-ul și ei nu le dădeau. Trecea deadline-ul, dacă trecea deadline-ul era rejectat din oficiu. Ok? Bun. Dar România, sigur, nu poate să dea, pentru că România, ăștia din guvern, îți dă seama că ei, nu știu, au mai dat vreo lege vreodată pentru popor, pentru orice, pentru a ajuta mediul de business din România. Și n-au mai dat nicio lege. Vreți să discutăm despre partea politică acum sau... Partea politică, desigur, am fost înjurat mai rău ca la cripto de multe ori sau mai rău ca la investiții la partea de politică, dar partea de politică și analizele pe care le-am făcut pe politică au fost on point, destul de on point, cu toate că mi-am luat înjurături din multe poziții și din multe direcții, la alegerile prezidențiale, la opiniile mele despre Nicușor, la opiniile mele despre Simion, că n-a vrut să câștige alegerile, să dovedește din ce în ce mai bine, la faptul că Nicușor nu e pregătit să fie președintele României, să dovedește din ce în ce mai bine și multe altele. Acum, desigur, oamenii înjură pe Nicușor și văd că și din zona pro-europeană. V-am zis? O să întoarcă aermele. N-a trecut prea mult, așa este? N-a trecut. Peste analiști care erau cu pro-europeni, care îl pupau pe Nicușor, acum s-au lepădat ca Iuda de Nicușor Dan, mulți dintre ei neînțelegând ce a făcut Nicușor Dan și de ce a făcut Nicușor Dan asta, sau cumva nu se afilia la ideea lor, domnule, că n-avem cum cu extremiștii. Băi, când o auzim pe asta cu extremiștii, mie mi se ridică o sprânceană mai rău ca lui Bolojan. De ce mi se ridică o sprânceană? Ok, mulți zic, nu cu extremiștii. Bă, mulți nu înțeleg termenul de extremist. Există partide super extremiste în România? Mai mergeți până în Germania să vedeți acolo. Mai veniți până în Olanda să vedeți ce partide extremiste sunt aici. Ce înseamnă că ele nu trebuie lăsate dacă oamenii vor să voteze? Păi nu e democrație. Dacă omul vrea să voteze un extremist,
Bă, votează un extremist, tată. Acum știi care e problema? Că vreo 40-50% din populația României ci că votează extremiști, tată. Adică votează cu aur, că așa îi fac pe ăștia, din aur îi fac extremiști. Ei în niciun caz nu sunt ce credeți voi că sunt cei din aur. V-am mai explicat. Ce este de fapt aur, în mare parte, este cumva o opoziție controlată, da? Bun. N-a revenind, extremiști, domnule, extremist, aoleu, a câștigat aur, l-a făcut aur de căcat pe Nicușor Dan, aoleu, PSD-ul, vine PSD-ul înapoi la guvernare, cum n-ai putut, PSD Dan și toate astea. Mulți, fie nu înțeleg politică, fie, desigur, sunt interpuși în presă, pentru că presa a mai discutat, o mare parte dintre oamenii care activează în presă, așa, sunt într-o parte sau alta, nu vreau să zic mai multe, dar știți voi din ce direcții așa și presa în niciun caz nu e atât de deschisă cum mai crede, da? De asta și vezi mulți din presă care fac flip-flop, așa odată, așa odată, așa odată. Alexandrescu care era cu ăia, acum să dă cu ceilalți cine a trecut guvernul. Ăla care era așa, CTP-ul cu Nicuș să dă invers. Ăla cu... de vorbește așa să dă invers. Colonelul o ia și el pe cealaltă parte. Pentru că toți sunt la ordine, băi. Toți sunt la ordine, înțelegi ce vreau să zic? Dar acum revenind. Ca să gândim cu creierul nostru, nu țin mult partea politică, doar atât vreau să vă zic că am văzut că e ceva interes, da? Guvernul ăsta, Veștea. De ce Nicușor Dan l-a pus pe Veștea asta și de ce lumea nu înțelege? Ok, Nicușor Dan e cum e, da? Știm că poate n-are neapărat o pregătire în sfera asta de leadership politic, că să zicem toată treaba asta, sfera de leadership politic. Dar nu cred că a făcut atât de rău pe cât zic ăștia pro-europenii, cu toate că i-a deranjat pe ei, domnule, cum să ne aliem, cum acum? Păi Nicușor Dan, cu această propunere am pușcat niște iepuri. Așa, nu a fost chiar random și n-a fost o mutare rea dacă o analizezi din punct de vedere politic. Ceea ce mulți nu au nici studii politice, n-au nici aia, unii sunt pe interes, dau stânga-dreapta, așa. Acum că Nicușor Dan nu mai e bun, dacă nu ne mai aservește, deservește ce trebuia să facă, nu mai e. Și ajungem la ideea că Nicușor, dacă vrea să câștige mandatul 2, trebuie să devină suveranist. Țineți minte, da? Țineți minte că v-am zis. Bun, dar Nicușor a pus prima dată, a vrut să-l pună pe Tomac. Nu l-a desemnat. Țineți cont, nu l-a desemnat pe Tomac, da? A zis, ok, nu desemnăm pe Tomac, probabil s-a prins de anumite mutări care erau făcute între PNL și jocurile pe acolo, pe sub masă și a zis, băi, fii atent că îl desemnez pe Veștea. De ce? Păi, duelul lui cu Bolojan. Țineți minte că Bolojan e răzbunător, Nicușor Dan. I-a făcut mult rău pentru că a adus în sus TVA-ul, ceea ce Nicușor Dan a zis că nu. I-a arătat, zic, bă, uite, fără mine Bolojan, tu n-ai cum să conduci România, da? Și înclină-te. Ei bine, odată ce l-a pus pe Veștea, a încercat să rupă un pic zona respectivă din PNL și să reformeze un pic PNL-ul, așa, să-i arate pisica lui Bolojan să-l țină, bă, ia ușor, tată, că nu e chiar așa, da, uite, dacă vreau, pun oricine altcineva care e împotriva ta. Bun, acum, al doilea lucru e faptul că știa faptul că odată ce îl pune pe ăsta nu va trece, da, nu va trece. Și a arătat pisica cui? PSD-ului, cu toate că zic, mamă, acum Dan e cu PSD alea. Ce nu vrea PSD-ul? Nu vrea alegeri anticipate, tată. Și nevrând alegeri anticipate, cam ar vrea să nu desemneze Nicușor Dan vreo 3, pentru că pe urmă să dizolvă guvernul. Ca să vă explic pe bune, da? Să dizolvă guvernul. PSD-ul nu vrea la guvernare. Nu vrea la guvernare, nu vrea să-și asume acest lucru care urmează, adică un fel de colaps al României, într-un fel sau nu vrea să și-l asume politic, ci vrea să stea în opoziție. Nicușor Dan zice, ok, eu desemnez pe ăsta, iar pisica lui Bolojan, arăt și pisica pe PSD-ului, știu că AUR nu va vota, dar îi apropii și pe ăștia, ține dușmanii mai aproape decât prietenii, știi zicala respectivă, îi apropii și pe ăștia, mai facem o întrunire națională cu toții, să nu ne mai așa între noi, ăia cu ăia, cetățeanul nu mai înțelege nimic, așa, și PSD-ul până la urmă trebuie să vină la guvernare. De ce? Păi pe urmă le ia pe altul random. Din PNL, din PSD, uite, pe cine? Pe unul de care n-a auzit nimeni. Pe ăsta vreau să-l pun prim-ministru. Vreți? Nu votează AUR, votează PSD-ul, PNL-ul nu votează, iar nu trece.
Păi dacă iar nu trece, ce se întâmplă mai departe? Știi ce se întâmplă mai departe? Alegeri anticipate. La alegeri anticipate, cine pierde? PSD-ul pierde, va lua 10%, habar n-am. Așa, AUR desigur câștigă, va lua destul de mult, extremiștii ăia, 40-50% din populația României extremistă, așa, că așa îi fac ăștia din media extremiști, așa, și asta a fost jocul lui Nicușor Dan. Nu mi se pare un joc atât de rău pe cât îl crede media și pe care îl vede media. Acum media e nemulțumită, domnule, pentru că Bolojan n-a rămas la putere sau cineva din zona aia, Bolojan n-a rămas la putere și pe europenii sunt nemulțumiți că Nicușor în sfârșit vrea să joace pe alt drum. Vrea să joace pe alt drum, pe altă potecă. Pentru că omul știe că nu vrea poate să câștige al doilea mandat în felul ăsta vreodată în viața lui și știe că trebuie să facă alte mutări. Uite, pentru asta îl respect pe Nicușor Dan, chiar dacă ăștia îl înjură pre-europenii ca la ușa cortului, mulți nu înțeleg, băi, și că pro-europenii trebuie să aibă mai mult creier, mă, decât suveraniștii. Unde e creierul, tată? Unde e creierul? Priviți-o din punct politic. Nicușor Dan e într-un punct greu. E între Ciocan și Nicovală în momentul ăsta, ok? Ce putea să facă și omul? Mi se pare că a făcut o mutare cât de cât decentă. Acum, PSD-ul trebuie să fie la guvernare, pentru că ei au nenorocit țara, ei trebuie să înfrâie guvernarea și să ia lucrurile negative și oamenii să-i hulească. Nu să stea în opoziție. Ce să caute în opoziție? Să vină Grindeanu la putere. Să vedem ce se întâmplă cu Grindeanu la putere. Ok, bun. Deci v-am explicat, da? V-am explicat încă o dată de ce mutarea lui Nicușor nu e atât de rea pe cât o face media, numai că ăștia extremiști, ei fac pe ăștia din aur extremiști. O fi un adevăr, nu știu. Există facțiuni peste tot. Dar asta nu e extremism. Adică în cealaltă parte nu există extremism? Niciodată cu ăia. Băi, pe cum adică niciodată cu ăia, mă? Au 50%, tată. Să dau mâine alegeri anticipate. Au 50%. Cum adică niciodată cu ăia? Dăm 50% din populația României votată la o parte? Ce facem? Nu vă mai zic de Georgescu. Aoleu. Deci Igi, nu știu. Așa. Atât de disperați au fost că l-au pus pe Georgescu pe post, mă. Deci imaginați-vă în ce țară trăim. Deci atât de disperați au fost cu acest guvern, așa, și împotriva lui Nicușor, că l-au pus pe Georgescu, care zicea împotriva guvernului. Vai de capul nostru. Deci vai de capul nostru, băi. Vai de capul nostru de țară ce avem. Vai de cap, nu de țară, că țara nu era. Vai de capul nostru de politicieni ce avem. Dar poate îi merităm. Poate îi merităm, eu știu. Dar ei nu sunt extremiști, adică ăștia din zona pro-europeană, când zic că ăștia n-ar trebui să aibă niciun glas, adică asta zic, băi, sunt numai extremiști, asta zic, băi, sunt numai extremiști, nu există unul cu picioarele pe pământ. Bun. Deci da, v-am explicat de atunci, vă explic și acum ce se întâmplă în sfera politică. Mutarea lui Nicușor nu e atât de rea pe cât o vede media, numai că Nicușor alege un pic altă direcție și deranjează, dar e direcția pe care Nicușor trebuie să o aleagă. Trebuie să o aleagă, ok? Trebuie să o aleagă Nicușor. Chiar dacă îl fac ăsta acum PSD-ist și toate cele, așa. Bun, acum eu n-am fost la vot pentru că v-am explicat, deja știam ce se întâmplă, v-am zis la butoane, v-am zis de ce s-a anulat turul 2, nu că vin rușii, v-am zis de atunci, ok, și m-ați înjurat că domnule vin rușii, ci de faptul că partidele politice n-aveau un candidat în turul 2. Acum, dacă se țin alegerile în 2030, rămâne de văzut, așa, e foarte posibil să votez fie cu Lasconi, fie cu Georgescu, pentru că erau în turul 2, tată. Dacă unul dintre ei ajung în turul 2, mamă, Lasconi acum mi se pare, Lasconi acum mi se pare, wow, cu două mâini m-aș fi dus pe Lasconi. Cu două mâini, eram bam, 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 bam. Unde votez pe Lasconi, dacă se putea, ok? Dar în mod real, bă, turul 2 ar trebui să se întâmple, adică votul ăla între Georgescu și Lasconi. Acum Georgescu nu cred că mai pupă neapărat, cu toate că nu se știe niciodată. Nicușor poate, cine știe, întoarce de tot armele până în 2030. Nicușor crește în ochii mei, cu toate că crește, scade în ochii ăstora, așa, crește în ochii mei de data asta. Vedem cât îl ține benzina și pe Nicușor, cu toate că v-am zis că nu e atât de pregătit, așa. Dar cam asta ar fi pentru 2030 dacă mă duc la vot. Că ajunge Lasconi în turul 2, bam, Lasconi, ajunge la, bam, tot așa. Pentru că asta trebuia să se întâmple de la început. Asta e votul. Asta e votul, tată. Asta e. Bun. Mai departe.
Mai verificat și butonul de like. Aprob. Hai să mergem mai departe. Aici am terminat cu partea politică. Mergem la zona de investiții. Bitcoin în continuare să ține aici. Transpir nu din cauza că pică Bitcoin, dar din cauza că e o căldură foarte mare aici în Olanda și nu mai face față niciun nimic, niciun ventilator, nimic. Bun. Îți aduce aminte când ți-am zis în noiembrie că ETH nu ajunge următorii 2 ani la 5K? Bro, a fost 4950. Dă un... E ca și cum, nu știu, ai zice, n-ajunge niciodată la 5000 și a fost 4999. Lasă, frate. Că a fost acolo. Adică că n-a atins 5000 a fost de un ghinion teribil. Cel mai probabil că n-a atins 5000. N-a fost 4970. Cred că mai erau $30 ce atingea. Putem să ne uităm aici. Dacă era 3000 și nu mai atingea niciodată 5000 și era la 3000, ok, dar dacă ne uităm aici, uite cât a fost. Na, îți arăt aici ca să vezi. Uite. A fost 4948. Deci a fost la $50. Dacă punem de aici și vii și îmi zici, păi ți-am zis eu că niciodată din ultimii nu o să atingă 5000. Absolut, a atins 4970. Adică era la distanță de... cât e aici? 0,69, că e un număr frumos. 0,69% distanță să atingă. E ok, mă, o să mai atingă și o să atingă și peste. E ok, vedem dacă mai suntem în viață. Dacă mai prindem. Asta e, dacă nu, lăsăm la ciborgi. Habar n-am, lăsăm poziția de ETH la ciborgi, la aia care vin după. Bun. Doamne ferește de Nicușor al doilea mandat, pentru că omul nu e nicio calitate de președinte, nouă trebuie un președinte ca să arate președinte. Nu trebuie doar să arate președinte, că dacă eu mă îmbrac acum, arată președinte, dar poate nu știu să fiu președinte. E unul care să știe ce să zică, ce să facă, să zică lucrurilor pe nume, unul de ăsta ne trebuie așezat, că președintele nu are în mare parte atât de multă putere cât are prim-ministru, are și el, după cum ați văzut, desemnează într-un fel prim-ministru și face niște jocuri acum și Nicușor vrea să fie și el mai jucător, cum a fost Băsescu, știi? Și ăștia îl toacă, deoarece interesele sunt mari, pușcăria e grea, banii furați sunt mulți. Înțelegi ce vreau să zic? Bun. Cald rău, da, e moarte. E moarte. 35 de grade, o să fie 39 în Olanda, dacă vă vine să credeți ceva. Dacă sunt începător, ce-mi recomanzi? Să nu investești în cripto, glumesc. Asta probabil ți-ar zice mulți de pe chat, având în vedere stresul emoțional prin care s-a trecut în ultimii 3-4 ani de zile la cripto, dar eu nu aș zice asta niciodată. Dacă aș fi începător, clar m-aș uita la zona de criptomonede ca zonă de oportunitate de investiții pe următorii 5 ani de zile și aș începe cu cele mai sigure, dar în primă fază știi cu ce aș începe? Aș începe cu asta, de aici. Aș merge pe danielniță.ro, m-aș loga cu Google și apoi m-aș duce aici, la secțiunea Învață absolut gratuit. Te duci aici, absolut gratuit, și faci ceea ce se numește profil de risc pe cripto. Ok? După ce faci chestionarul ăsta, o să-ți dea un rezultat și o să zic, ok, profilul tău de risc este unul median, este unul crescut sau este unul scăzut. Și apoi o să zic, ok, pentru profilul tău să ai și cash 20%, ai Bitcoin, ai ETH în portofoliu și apoi mai speculezi 10%. Poate asta ar putea să zic, ok? Și apoi, după ce ai făcut acel profil de risc ca investitor incipient, ok, și știi care e riscul tău și ce poți să-ți asumi, așa, începi și te uiți, să zicem, la anumite monede. Te uiți, de exemplu, la ETH. Da, prețul scade și a făcut aici, cum zicea, n-a atins 5000 și îmi zicea cineva, ți-am zis că n-a atinge 5000? Da, mă, a fost 4950, mulțumesc. Mulțumesc frumos. Așa. Și te uiți aici că din 2021 a făcut aici un all-time high, mic fake peste nivelul de 2021, dar asta mulți ani în lateral. Asta se numește reacumulare macro pe ceva care are utilitate, utilizatori și te uiți și la on-chain, te uiți la tot. S-a schimbat ceva cu ETH în tot timpul ăsta? Da, s-a schimbat, dar în bine. Prețul în rău. Cumva e oportunitate. Acum cât de jos se poate duce ETH? Se poate duce foarte jos într-un bear market, ok? Poate să se ducă aici, să facă bear final la 1500, poate să ducă la 800, poate să ducă până și la 600 ETH în ciclul ăsta de bear market și să stea o perioadă în lateral până când își rea ciclul de bull. Va muri? Eu cred că nu va muri, dar te uiți, ok, după profilul de risc, zici ok, Bitcoin, bag în Bitcoin 20%,
Cât am de investit acum? Am de investit $1000. O bag pe toate? Nu o bag toată, bag 20%. Vedem dacă se duce și mai jos în perioada viitoare. Mai iau pe urmă luna viitoare, mai iau peste 3 luni și tot așa. Okay? Și îți faci Bitcoin, ETH, BNB, că s-a ținut bine, Hyperliquid, toate astea, după profilul de risc pe care îl ai. Poate tu pe profilul tău trebuie să ții Bitcoin, ETH 70%, cash 20% și speculativ 10%. Și aia e. Și dai înainte, îți faci pe termen lung un plan, exact cum ți-ai făcut și la acțiuni. Pe urmă te duci și la acțiuni. Ok, zici la acțiuni. Băi, e momentul să investesc în acțiuni și te uiți la acțiunile astea. Daniel nu ți-a luat pe la întâi la 15, a fost 200 și acum e 100 și ceva. E moment de cumpărat? Nu știu, nu e. Nvidia, $200, Daniel ți-a luat la 20, acum e 200. E moment de investiție? Nu, pare că nu. Hai că poate vine mai jos. Și te uiți individual, dar în mare parte nu sunt multe oportunități de investit în zona de acțiuni în momentul de față. O sumă importantă, mai mare. De exemplu, dacă aveai 1000, încep cu 10% din alea și le iei la fel după profilul de risc pe care îl vezi aici. Te duci aici, ca să nu plângi mai târziu. Te duci aici și zici profil de risc stocks. Și îl faci și pe ăsta și zici care e profilul tău de risc, ok? Și apoi, bam, dacă nu te iei după profilul de risc, așa, atunci să-ți asumi. Adică, n-ai nici Bitcoin, n-ai nici ETH, stau la acțiuni, n-ai Big 7, Big 10 și numai speculative. Și atunci îți asumi. Poți să faci foarte mulți bani într-un bear sau într-un bull sau într-un bear poți să pierzi foarte mulți bani. Adică la cripto 98% din ce ai, ok? De asta e important profilul de risc. Și apoi te uiți pe fiecare în parte. E ETH la un nivel de investit? Din punctul meu de vedere, da. Având în vedere că în momentul de față ești la minus 67%. Ok. Mulți au luat la 3000, la 3500, tu e la 1500. Poate să mai scadă? Absolut că poate să mai scadă. Nimeni nu știe exact unde-i bottom. Că zice cineva pe internet, știu eu că e aici, sau eu că e aici, sau eu că e... Greu de definit în mare parte. Poți să ai niște probabilități. Probabilitatea e că da, în jurul acestor zone de aici poți să găsești o probabilitate și împarți în mai multe zone. Și apoi ce trebuie să faci? După ce împarți, îți faci un plan, aștepți. Răbdarea e cea mai grea. Nu folosi leverage, oricum acum Uniunea Europeană ți-l cam taie, deci nu mai poți să ai de unde atât de mult leverage pe... Poți, pe Hyperliquid și pe altele mai poți. Dacă chiar vrei, în continuare mai poți să faci rost de leverage. Ține-o pe spot, deoarece spotul, da, poate să corectezi, dar rămâi în picioare, rămâi jucător. Cât ești mai mult în piață, cu atât ai mai multe șanse să faci bani din zona de investiții. Okay. Bun, care brevi sunt atât de oportune Microsoft, Meta, ServiceNow, Sofie, etc. Oportunități? Da, așa îi zice, nu-i așa? Nu știu. Sunt în piețele financiare din 2015. Am văzut multe. Nu mi se pare Microsoft oportunitate aici. Îți zic, e la același nivel, dacă te uiți pe weekly, e la 200 moving average pe unde e Bitcoin și sub. Mie, dacă eu vreau să iau aici ca oportunitate, asta nu mi se pare oportunitate aici. Oportunitate mi se pare de aici încolo. Adică de la 246 în jos. De aici mi se pare oportunitate. Mai face Microsoft mutări de genul ăsta? Păi mai face. Uite aici Microsoft. Dacă tranzacționai Microsoft aici, zici că e ETH, da? Păi zici că Microsoft era ETH și îl luai aici, da? La 56. Așteptai 16 ani de zile. Asta nu ți arată nimeni. 16. 1 urmat de 6. Da? De 16. Acum suntem, nu știu, să zicem, dacă e 2026, 2036, hai să zicem 2040. Până în 2040, ca să-ți dau așa, un preview. Până în 2040, poate nu mai vezi all-time high. Ce faci atunci? Nu? Noi am avut o perioadă foarte bună, dacă observi aici, din 2008-16, în regiunea asta a fost un bull market epic, dar piețele nu merg doar așa, okay? Mai merg și așa, în care Microsoft are căderi mari. 73% pe durata a 16 ani de zile. Și aici, desigur, țineai tu Microsoft 16 ani de zile? Păi, de capul meu, aici, după cum vezi, și am mai făcut acest lucru și ne uităm și la ETH, ți-a făcut aici, bam, deci pe durata mulți ani de zile, ți-a făcut un range între 20 și 34. Bam. Aici, ca să te scoată și să-ți dea impresia că s-a terminat și să duce la 0, ok, ți-a făcut un dip din 36 în 14. Aici, apoi a început cel mai mare bull market din istorie, ok? E posibil și la ETH să ai ceva de genul ăsta, nu e neapărat exclus și trebuie să fii pregătit pentru asta, dacă se întâmplă. Adică, care ar fi mutarea aia?
într-o zonă de criză economică, într-o zonă de lipsă de lichiditate, orice, ETH să facă asta, adică să vină, să spargă regiunea asta de aici, să se ducă undeva spre range-ul ăsta și de aici să-ți înceapă cel mai mare bull market din istorie, se poate întâmpla și asta. Voi renunța la ETH dacă pică sub 1000? Nu! Sub pod mă duc și dorm, glumesc. Nu o să întâmple asta pentru că nu o să-mi bag toți banii, în niciun caz. Dar nu o să renunț dacă se întâmplă asta. Cum probabil dacă eram în 2000, dar eram prea tânăr, aveam în 2000 cât? 8 ani de zile, da, nu știam, nu aș fi renunțat nici la Microsoft dacă eram aici. Okay? Câteodată durează mult ca ceva să dea un rezultat, după cum vezi aici. Dar revenind la Microsoft, după ce ți-a ținut 200 moving average din 2012, acum e sub 200 moving average și cumva trendul nu mai e atât de wow. Nu înseamnă că nu se poate duce la all-time high. Ține cont că cumperi o capitalizare de vreo 3-4 miliarde, nu? Dacă ne uităm la acțiuni. Nu știu ce înseamnă o oportunitate pentru tine. O oportunitate pentru câțiva ani de zile, dacă poți să mai acumulezi în următorii 5 ani, că vine o criză, habar n-am. Generația noastră n-a trecut într-o criză mai lungă. Am trecut prin crize scurte. Dacă te uiți la 2020, aia a fost o criză de lichiditate, dar n-am prins 2008, de exemplu, în care nimic n-a mai mișcat până în 2016. N-am prins 2000, când nimic n-a mai mișcat până în 2008 și apoi a avut chiar corecție și de fapt nimic n-a mișcat până în 2016, adică 16 ani. N-am prins perioade de genul ăsta super instabile sau în momentul în care o piață a pus un top macro după o perioadă lungă de timp. Okay? Bun. Și ca investitor trebuie să fii pregătit pentru momente de genul ăsta. Nu înseamnă că nu poți să faci bani, numai că totodată poate să dureze o perioadă largă după un bull market epic pe zona de acțiuni. Da? Dacă te uiți aici și mergem imediat pe zona de dashboard, mergem la acțiuni. Când cumperi Microsoft, cumperi la, dacă te uiți aici, nu înseamnă că ETH se duce la 600. E un scenariu de Black Swan major, ca să se înțeleagă. Ăla e scenariul de Black Swan major. Nu cred neapărat că se va duce acolo, dar într-un Black Swan major, why not? Orice se poate în cripto. Dacă te uiți aici, cumperi Microsoft, da? Cumperi Microsoft la 2,76 trilioane. Google cumperi la 4,2. Alphabet are 4,3. Nvidia are 4,79 trilioane. Ce facem aici cu toate trilioanele astea? De unde naiba? Atâtea trilioane peste trilioane peste trilioane peste trilioane. Okay? De unde atâția bani în economie? La un moment dat, chiar dacă aceste companii au profitabilitate și în continuare arată destul de bine, au făcut niște investiții mari în ceea ce înseamnă această inteligență artificială, care momentan dă rezultate, dar și aia o să aibă un top la un moment dat. Okay? Și nu știi cum cum va arăta perioada după 2030, în care automatizarea și inteligența artificială va tăia multe locuri de muncă. Și cum va arăta profitabilitatea companiilor în paritate cu ce vând ele. Okay? Bun. De asta, dacă te uiți la Microsoft aici, deci ok, oportunitate. Din punctul meu de vedere nu e. Dacă mă uit la Nvidia, eu am luat Nvidia aici în 2022-2023, cu mulți dintre voi pe live, dacă țineți minte. Și portofoliul de acțiuni, 90 și ceva la sută din el e pe plus, din toate acțiunile afară de NIO, care aia e singura pe minus. E pe plus și am retras profitabilitate bună din zona de acțiuni. Dar nu s-a atât să zicem să nu retrag că toate merg mai sus la infinit. Nu merg toate mai sus la infinit. Da? Dacă te uiți aici la Nvidia, aici era bine de luat, da. Aici era bine de luat Nvidia. Aici, după ce a făcut asta, după ce a făcut mutarea asta de 1880% din regiunea asta de aici, nu prea. Plus că nu e doar o singură mutare. Aici la fel, uite, poți să vezi la Nvidia același caz. 2001 până în 2016, 16 ani de zile în care nu s-a întâmplat nimic. Lateral, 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 lateral. Îți dai seama aici câți peri albi ai fi avut. Nvidia, tată. Da, Nvidia arăta foarte bine. Ziceai că la un moment dat va decola. Aici ziceai, wow, cât de bine arată, se va duce foarte sus dacă urmăreai acțiunea asta. Ziceai că se va duce mult. Ok, pe urmă nu s-a dus mult și a mai stat în 2008 până în 2008 ani de zile în lateral, până când în sfârșit a venit momentul ei, pentru că inteligența artificială nu era încă inventată și nu era nevoie atât de mult de Nvidia decât pentru jocuri și cam atât, ok, plăci video pentru jocuri, dar din momentul în care s-a întâmplat inteligența artificială, s-a întâmplat asta. Acum avea și ETH momentul ei de, aha,
va veni în sfârșit și ceva pentru ETH care va debloca niște trilioane? Eu zic că da, dar când se va întâmpla? Dumnezeu cu mila, ok? La fel ca la Nvidia, Dumnezeu cu mila, a durat destul de mult timp până când s-a întâmplat. Dar tu, ca investitor nou, la ce te uiți? Te uiți, există anumiți parametri pe care și pe blockchain te poți uita. Cum te uiți pe o companie care are profitabilitate, așa te poți uita și aici. Că mulți zic, nu poți vedea la cripto nimic. Ba da, poți vedea utilizatori, poți vedea revenue, poți să vezi ce se construiește pe blockchain-ul respectiv și toate cele poți să le vezi. Intri pe DeFi Lama și le vezi acolo. E mort ETH? Nu e! E la aproape cele mai bune momente din viața lui ca blockchain. Ok? În momentul ăsta. Nu e mort. Prețul e mort. Da? E o diferență între cele două. La un moment dat, discrepanța se va întâmpla și va reveni la o realitate. Când vom vedea? Acum, ideea la nivel de bottom e că e posibil anul ăsta să vezi bottom-ul, dacă nu aici, poate un pic mai jos, dar eu zic că sunt șanse să țină din nou nivelul ăsta, având în vedere că short se pun aici, iar după cum vezi, volumele sunt din ce în ce mai mari de capitulare și sunt mort. Nu mai pot să mai respiri, deschide 5 geamuri aici. Cine să mă ajute? Bun. Credeți că investitorii în Shiba Pepe s-au curățat? Băi, să știi că s-au făcut mulți bani cu Shiba și Pepe. S-au făcut mulți bani cu Shiba și Pepe, dar întrebarea e cât ți-au păstrat în banii respectivi. Și să vor mai face și în viitor, că vor mai fi chestii speculative din cripto care vor mai crește, în general. Dar nu cred că s-au curățat. Unii au și luat profit în ceea ce înseamnă Shiba și Pepe. Unii nu, ca de fiecare dată. Bun. Am nevoie de ceva, pun aici radiatorul pe masă. Bun. Eu vorbeam singur de Nvidia și Tesla prin casă prin 2015 și nu mă lua nimeni în seamă. Nu am fost destul de bun să investesc singur, aveam doar 16 ani, exact. Dar acum vezi ceva similar pe ETH, de exemplu, aici. Adică nu mi se pare o mare diferență între să zicem, graficul Nvidia, Tesla și ETH. Și utilitatea de care ar putea da dovadă în următorii ani, ok? Vrei să intri unde nimeni nu vrea să intre, de exemplu aici, da? Când luam eu ETH aici, voia cineva ETH aici, e să luăm istoria, pentru că sunt aici, sunt dinozauri. Aici, da, în prima fază când s-a listat, 2016 s-a ETH de la 0 la 1400 aici. Îți dai seama, hype major, chiar în februarie pe topul ăsta făceam video-uri, îl puteți găsi în continuare. Da, că mergeți la mine pe canal. A capitulat aici nu mai voia nimeni. Păi nimeni, înțelegi ce înseamnă nimeni aici. Poate aici mai voia cineva, aici mai voia, aici nimeni nu mai voia. A făcut mutarea asta, au revenit investitorii, aici mort și îngropat înapoi la 94. Moment dificil, aici era foarte greu de cumpărat, ok? Deoarece piața nu-ți dă o oportunitate simplă să cumperi ceva, mai niciodată, știi? Adică îți dă în cap până când nu mai vrei să cumperi, până când vomiți, până când pleci, până când zici, a intrat Daniel Niță Live, nici nu mai vreau să aud ce se mai întâmplă cu zona de criptomonede și dai cu capul de masă și de laptop. Așa, bun. Așa, asta îți face, ok? Și apoi, după ce îți face toate astea, urcă și auzi din nou. Aoleu, s-a dus din nou la 3200 după ce nu mai voia nimeni aici. La fel și aici, eram la 880. Câți mai voiau ETH aici? Puțin, dar aici mulți erau cu mai mult skill. Și aici au zis, ok, și ceva, am mai văzut cazurile astea, probabil e de cumpărat, bla bla bla. Acum, desigur, toată lumea se aștepta, inclusiv eu, să mergem mai sus, din motivele pe care le-am reliefat și trebuia să avem, să zicem, o urcare mai sustenabilă, dar n-a fost să fie. Câteodată ce vrei tu și cu ce se întâmplă nu e același lucru, chiar dacă analiza e bună, chiar dacă on-chain nu e bun, ține de alte lucruri și prețul capitulează încă o dată aici. Dar aici nu e același lucru ca aici, ca să înțelegi. Aici, să zicem, a fost la o distanță de 2019-2020, un an. Okay? Mai cât de cât să zicem, ok, a mai fost aici, mai cumpăr. Aici, 2022, dacă se întoarce la sub 1000 în 2026, ai 4 ani în care asta s-a întâmplat, 4 ani aici. Asta se numește depresia investitorului, ok? Când îți ajunge aici, crede-mă că investitorul vechi nu mai vrea să audă să mai cumpere ETH aici. Pentru că zice că s-a terminat și de fapt paparare vrea să se duce aici. Și gata, s-a terminat, nu mai crește niciodată. Okay? Asta îți face piața în general. Nu e același lucru ca aici, în niciun caz nu e același lucru ca aici. E un setup total diferit față de ce s-a întâmplat în cazurile precedente. Nu te poți uita similar ca în cazurile precedente, dar
Poți să te uiți la istorie. Istoria ți arată că un asset, cu cât e mai important și are utilitate și are utilizatori și stă mai mult în lateral și îți face mutări de genul ăsta, înseamnă că vrea să scape de anumiți investitori pentru ca cei care trebuie să intre pentru a-ți forma un nou bull market mai mare decât precedentul. Cum ai văzut la Nvidia, cum ai văzut la Tesla, cum ai văzut la toate celelalte companii. Acum, există și riscul ca asta să tranzacționeze jos de tot, la zero? Băi, orice există riscul să tranzacționeze la zero. La ETH probabilitatea e mai mică, dar există. De asta nu poți să spui toți banii pe care ai, adică ai 100.000, zici, mamă, îi pun pe toți în ETH și mor de foame sub pod. Nu poți, nu știi exact dacă se va întâmpla. Ai o probabilitate, mergi pe ea. În piețele financiare nu există certitudine. Îți asumi un risc. Câteodată mai mic, câteodată mai mare. Pe ETH și pe Bitcoin mai mic, pe altele mai mare. Ok? Aici. Eu îmi asum riscul ăsta pentru că în final cine câștigă? Cel care își asumă un risc. În viață în general, în investiții în general, mai și pierde și crede-mă că se pierde, ok? Se și pierde, fie că faci business, fie că faci investiții, fie că treci strada pe unde nu trebuie, fie că orice. Orice, dacă îți asumi un risc, poți să pierzi, ok? Important e să te ridici înapoi. Ok, se întâmplă, să bagi ceva, faci ceva, dai greș, te ridici, o iei de la capăt, te ridici, o iei de la capăt, nu e ușor. Bă, nu e ușor să pierzi, să te ridici, să pierzi, să te ridici. Dar asta e diferența în general. Cel care își asumă un risc poate la un moment dat să scoată un profit mult mai mare decât cineva care poate nu își asumă niciun fel de risc vreodată. Ok? Sau poate să aibă perioade de pierdere mult mai mare până când ajunge la perioada aia de boom. Ok? Toată lumea să râdă de el, să zică, uite bă, ăla încearcă ceva și a făcut un business, ăla investește în ETH și aici e nebun, ăla investește în Bitcoin, ăla investește în Nvidia, ăla investește. De obicei, când cineva vorbește de tine la modul ăsta, ești pe drumul cel bun. Dar nu înseamnă că nu poți dai greș. Poți să dai greș, s-a întâmplat. Și se va mai întâmpla. Important e cum reziști în picioare. Asta e important. Și cum poți să te adaptezi de la fiecare etapă la fiecare etapă. Nu mai e Crypto 2017, nu mai e nici Crypto 2021, în niciun caz. Acum e Crypto 2026, luați-vă gândul la nivel de repetăm același lucruri. Istoria de obicei nu e chiar așa, sau nu e imediată. De obicei, istoria mai și încetinește câteodată, dar răsplătește pe cei care rămân fideli acelui lucru în care cred. Okay? Bun. Dar da, nu mai e Crypto 2021, perioada romantică, cea mai picul perioadei romantice pe Crypto 2021, 2022, 2017, perioada incipientă a Crypto, cu toate că Bitcoin e de aici din 2010, dar perioada incipientă 2015-2017 a zonei de criptomonede. Acum este perioada de maturizare și perioada de maturizare arată cum te-ai aștepta să arate, boring și depresivă. Așa arată un adult. Așa arată un adult. Exact așa arată un adult. Exact așa. Depresiv și fix așa arată un adult aici. Aici era teenager. Aici era bebeluș. Aici era teenager și aici este adult. Dar și adulții, după, desigur, o perioadă de tranziție câteodată care te lovește în cap, ajungi să treci de perioada respectivă și crești și mai mult și mai vine și o perioadă și mai bună a vieții tale. De obicei, la bărbați după 40 de ani și la femei mai devreme câteodată, până în 30, până în 35, să zicem așa. Dar fiecare are perioada lui. La cripto, momentan ești la maturitate și maturitatea unui asset, că e aur, că e ETH, că e Bitcoin, că e, durează. Important e cum dormim diseară cu căldura asta. Băi, nu știu, n-am mai dormit de ceva timp bine. Dacă ai deja un portofoliu cripto în care ETH are 70%, restul diferite alți cu utilitate și deloc BTC, că recomand să ai în BTC, măcar 10-15%, dacă nu 20%. Ai cam mult în ETH. Ai pus cam mult în ETH. Imaginează că ETH poate nu de rezultat. Dacă ai ca mine 40%, să zicem că nu e atât de impactul mare dacă Bitcoin se duce la 1.000.000 și ETH rămâne la 5.000. Dar mai faci în Bitcoin niște bani. Așa la tine 70% e un pic mult, dar depinde acum. Dacă aveai ETH și Bitcoin 70% nu era mult la nivel de un profil de risc median scăzut.
Dar dacă ai doar ETH, cumva pariezi doar pe un câine, știi? Și când pariezi doar pe un câine, e posibil câinele ăla să facă o accidentare la un moment dat în timp. Să nu mai joace vreo 3-4 ani de zile. Bun. Am nevoie... Asta e cam șervețele pe aici, asta e așa. Mama mia, ce e aici? Nu știu cum ducem. La campionatul mondial, vreți să vorbim? Vă pregătiți niște short-uri pe Instagram despre Curaçao. Am fost în Curaçao, pentru cei care știu, să lase pe chat, în 2021, în plin bull market, și ăsta era Daniel Niță aici. Se poate vedea. În Curaçao. Vă recomand Curaçao absolut. Mie mi-a plăcut. Mie mi-a plăcut Curaçao aici. Chiar cineva îmi lăsa întrebare despre Celsius Token. Despre Celsius Token, care ulterior știm ce s-a întâmplat, nici nu știu ce am mai răspuns la el. Din păcate, live-ul ăsta nu se poate vedea din diferite motive, nu din motivele pe care eu le-aș vrea, că aș vrea să pun live-ul ăsta, așa, ăla din 2021, cine și amintește, dar aici era cu Sen, cu Mana, când se duceau alea de la Metavers în sus, și asta era, Curaçao era în spate, eram la un hotel destul de mișto, nu mai țin minte cum se numește, dar avea o piscină, Infinity Pool în mare, Infinity Pool spre mare, genial, am uitat cum se numește, în fine, în memoria câteodată așa, dar v-am pregătit un short pe Instagram despre Curaçao, deoarece Curaçao joacă la Cupa Mondială. Acum, și România nu, chiar Curaçao cred că a scos și un rezultat de egalitate la Cupa Mondială. Poate ajunge și România. Bă, ce mișto era să fie și România în Statele Unite. La burgere acolo, ce mișto era, dar asta e. Oricum, îmi schimb ideea despre Cupa Mondială în America, chiar mișto. Ok, chiar mișto. La început nu eram chiar atât de convins și chiar un pic hater în ceea ce înseamnă Cupa Mondială în Statele Unite, dar momentan începe să-mi plac. Destul de bine. Bun. ETH e ieșit la pensie, da, s-a pensionat, a îmbătrânit, săracul, a ajuns la o maturitate pe care poate nu voiam să o vedem atât de rapid. Aici v-am mai pregătit un short despre Cabo Verde, deoarece am fost și în Capul Verde. Am fost și în Capul Verde și o să vă pun un short pe Instagram și despre Capul Verde. Chestii pe care probabil nu le știți. Ce regret, nu mai am banii, nu știu pe unde sunt, nu mai am Gildarul din Curaçao și nici nu mai am poze cu el, am încercat să le caut, deoarece în 2025 au schimbat, era Gildarul ăla, aproape de Gildarul olandez din trecut, care era o reserve currency în 1600, mai era în Curaçao, așa, și acum l-au schimbat, e Gildar din zona respectivă, nu știu, așa. Da, era mișto, iar denominarea acelui Gildar era Florin, un Florin. Bun, în nume românesc. Bun, eram pe live atunci, ok, da, ce vremuri. Da, de când ne vorbeai tu de pasărea Dodo, s-a dus, e moartă îngropată. Încă mai am ceva tokenuri de Dodo pe undeva. Messi the best, da, exact. Săracul Ronaldo, da, nu știu, Ronaldo oricum. Nu-mi place caracterul lui. Pentru că de fiecare dată când se vorbește de Messi, omul se simte foarte atacat. Dacă știi că ai tu valoare, de ce te ataci când vorbește cineva de Messi? Adică... o prostie și aici se arată un caracter un pic... Bun. Vă ziceam de Mica, dacă vreți să vă faceți cont, aveți Bybit imediat, vă pun aici, vă dau și... Bun, aveți butonul de like aici și toate linkurile în descriere. V-am pus aici, uite, Bybit și vi-l pun și pe chat și vă pun și pin aici. Asta e reglementat. Nu știu dacă pot, da, nu pot. Nu pot, e prea lung. Bybit trebuie să mai ștergem. Trebuie să mai ștergem aici dacă putem. Bun. Ca să putem să-l punem pe chat fix așa. Că nu ne dă voie YouTube-ul. Nu ne dă voie YouTube-ul. Vi l-am pus aici, da? Deci dacă vreți o opțiune diferită, aveți Bybit și aveți și bonusuri aici la Bybit. Aveți și Patronul, aveți aici Content Premium, vedeți toate intrările și din nou vă reamintesc toate intrările mele din 2023 până în prezent, la nivel de tranzacționare, tot, le găsiți acolo, toate în timp real, inclusiv ultimul cu SpaceX, ok? Inclusiv ultimul cu SpaceX, vi-l arăt imediat, a făcut o profitabilitate destul de bună, desigur unii ar zice că am închis prea devreme, dar profitul este profit. Profitul e profit, am închis în mai multe zone, dar ne uităm imediat aici și vă arăt. În secțiunea de trade 2026
se poate vedea aici și când am închis și când am deschis. Ok, la 225 a fost și apoi 205 de 2 ori l-am shortat. Aici cu desigur 1x leverage, desigur haterii ar zice că e prea puțin 1x leverage, depinde și sumele cu care tranzacționezi, desigur, dar și dacă ești începător stai departe de leverage prea mare. De ce? Să vă explic, hai să vă explic poziția pe SpaceX, dar v-am explicat și pe cea pe petrol, dacă mai țineți minte, când l-am shortat la 110, da? Și toată lumea zicea, gata, se duce petrolul la 200, s-a dus la 200 cum s-a învârtit la 200, acum ne uităm imediat la petrol, dar vă explic imediat aici, cum puteți tranzacționa mai calm, ok? Mai calm. Acum se poate observa aici că Elon Musk n-a putut să țină prea bine prețul. Bun, nu cred că s-a pus link-ul, nu știu, s-a pus, nu s-a pus, ia stai să ne uităm un pic aici să vedem. S-a pus, da. Bun, vă explic acest short din regiunea asta de aici. Acum vom vedea că se întoarce înapoi aici, e o șansă să se întoarcă în range-ul ăsta. Clar că aici nici long, nici short nu iau până când nu se întoarce în regiunea asta, dar hai să vă explic short-ul din regiunea asta de aici. Vă ziceam fix înainte de listare, da, până că era 135 listare undeva pe aici, desigur el s-a dus direct să tranzacționeze la 150 pe Nasdaq. De aici a început tranzacționarea. Vă ziceam că 200, peste 200 este nivelul în care aș vrea să-l shortez. Okay? Acum, dacă mi-aș fi luat un short cu un 10x leverage din 200 sau chiar 205, ce pățeam aici? Ia să vedem ce pățeam. Unul singur, da? Pățeam asta, da? Pățeam așa, se ducea în sus, se ducea. Și aici, la 10%, se striga lichidarea lui Daniel Niță pe poziția asta și apoi râdea de mine pentru că de aici se întorcea aici, da? Se întorcea la 150 și pierdeam această mutare de 26% în jos. Bun. Acum, shortând cu 1x leverage, am pus un primul short la 205, o să le explic pe astea separat și în Patreon și pe celelalte. Le fac un playlist separat. Acum, am pus un short aici, următorul era la 225, care a intrat, a intrat perfect. Deci ăsta era primul și ăsta era al doilea. Am făcut un average, nu știu, la 215, 16 în regiunile astea de aici. Faceți voi calcul. În range-ul ăsta am făcut un average. Acum, de ce împărțit în două? De fapt, eu l-aveam împărțit în 3. Ok? Mai aveam încă 1. Adică size-ul l-am împărțit cam în 3. Aici mai aveam încă 1 pe la 250, în caz că prețul ajungea în regiunea asta de aici. Acum că ăsta a mers destul de bine, am închis o parte din poziție pe la 187, când a picat prima dată 50%, am mai închis 50% și restul aici, ok? La 175. Și atât. Și ăsta a fost trade-ul, ok? Bun, frumos, a luat profit, mai departe. Vedem ce se întâmplă. Aici nici long, nici short, nu știu, nu mă coafează neapărat zona asta, tot la fel ca la petrol, dacă se întoarce în această zonă de aici, a shorta. Dar având un leverage mic, ce mi-a dat mie posibilitatea aici? Mi-a dat posibilitatea să pot să văd cum evoluează poziția fără să mă stresez. Adică de aici a urcat în 205, a urcat în 216, apoi în 220, n-am mai shortat odată, ok? Nu eram pe minus prea mult de aici, ok? Doar 9%, ok? În range-ul ăsta, dacă era la prima intrare. Apoi a doua am făcut un average, s-a dus mai tare. I-am dat timp, i-am dat respiro a acestei poziții să pot să-și facă, să zicem, damblaua, că nu știi cât de sus se poate duce în primă fază în ceva ca SpaceX, să-i zici shortez cu 10x aici, leverage, ok? Da, mulți greșesc, shortează cu mulți leverage, pe urmă văd că poziția se duce, lichidează și apoi se întoarce în regiunea asta de aici. Da, clar, putea să-și iasă, să shortezi 205, 215, 225 cu 10x leverage și apoi să iei o mutare mult mai mare în range-ul ăsta de aici. Și asta e greșeala pe care o face retail-ul. Pune $100 și zice, aoleu, păi ce fac $100? Bă, măcar dacă din $100 faci $20, tot sunt $20 profit. Ok. Cu cât tranzacționați mai mult, cu atât e mai greu să aveți profitabilitate prea mare. Acum depinde și ce stil de tranzacționare ai. Dar de cele mai multe ori e mai bine mai puțin și mai calitativ decât mai mult și mai prost. Ok? Asta din experiența din 2015, adică de vreo 10-11 ani pe care o am în zona de tranzacționare. Ok? Dar vă reamintesc că le găsiți pe toate aici în secțiunea de live trading din Patreon, tot o să fac update și la rezultate. Deci găsiți și rezultatele. O să fac update la 2026, sunt pe profit și pe 2026 la tranzacționare. Cu toate că începutul a fost unul nevoios, știți. Am închis poziția pe Bitcoin la stop loss, dacă mai țineți minte, dar următoarea a fost bună cu short-ul de la 82.315 de aici. Dar le puteți vedea în timp real pe toate, transparent toate, adică
Nu e ceva ce ascund. La fel și la portofoliu. Asta zic. Urmăriți pe cine vreți pe internet. Urmăriți pe oameni care vă arată în timp real și vă arată și portofoliu și prețul mediu. Sau urmăriți pe unii care doar zic din gură. Așa din gură știi că e. Câteodată e ușor. La fel și la tranzacționare. Dacă tranzacționezi doar din gură, fără să pui banii, e o diferență față de tranzacționezi din gură și tranzacționezi cu bani. Sau pe hârtie. Dacă tranzacționezi pe hârtie, nu ai același sentiment. Ok? Bun. Că nu sunt eu cel mai bun trader din istorie, în niciun caz nu sunt cel mai bun trader din istorie și nici cel mai bun investor din istorie, dar sunt un investor ok din punctul meu de vedere. Acum, va rămâne de văzut ce se va întâmpla și cu portofoliul de cripto overall, dar în continuare îmi mențin acumulările în ceea ce înseamnă cripto. Vedem dacă avem un nou minim. Da, un nou minim, 59.000 în cap pentru Bitcoin, aici se poate observa, 59.000 în cap și vânzătorii sunt agresivi. Agresivi, încearcă să-l nenorocească pe Sailor, apropo STRC-ul, hai să ne uităm. 81 pentru Sailor, un nou minim aici pentru STRC, vedem dacă a vândut, dacă l-ar vinde Sailor aici ar fi bine și MicroStrategy-ul. Dacă Sailor ar face implozie, ar fi bine pentru Bitcoin? Ar fi un bottom epic, dar nu se va întâmpla și asta e problema pentru Bitcoin ca să-și revină rapid, Sailor. Pentru că nu va face implozie. Dacă ar fi făcut implozie cum a făcut Terra Luna și FTX, da, ne-am fi revenit repede. Dar ăsta este de durată cu ce face Sailor aici. E de durată, din păcate. Din păcate este de durată. Strategii 94. Mai are de picat strategii. Cred totuși că nu e departe. Nu e departe. Aici, undeva la 88-83. Ce fac meciurile de la campionatul mondial și imediat? Binance, please withdraw your NFT. Mamă, nici nu știam că am un NFT pe Binance. Ești nebun? Incredibil. Incredibil, dar adevărat. Incredibil, dar adevărat. Bun. Bitcoin minus 35% anul ăsta. E bine, nu? Am vândut din altcoin-uri speculative în ETH și apoi am vândut din ETH în Bitcoin. Au picat altcoin-urile 80%, a picat ETH 60%, am mutat în Bitcoin și a mai picat și el 50%. Ameno. Bun. Și apoi când ETH se duce la 10.000, dai seama, toți tovarii și tăi se vor întoarce pe lângă tine să iei pe iaht. Dar durerea nu o să se uite niciodată. Asta e în problema. Durerea nu o să se uite prea curând. Bun, ia să vedem aici ce se întâmplă pe la campionatul mondial și mergem mai departe. N-au început acum, în 5 minute încep meciurile, dar nu e niciun meci foarte important. Mai repede după ora 12, ora Olandei, vom vedea ceva relevant. Bun, deci aveți toate linkurile în descriere după cum v-am zis aici și aveți tezamă pentru 2026-2031. Mă țin de ea în continuare, am făcut niște ceva schimbări în portofoliu. Am adăugat 3 monede după cum v-am zis. Aveți reducere 50% în Kevin Warsh. Simplu, Warsh pe Patreon. Aveți în fiecare luni și acel newsletter pro sau weekly brief sau cum vrei să-i zici. Aveți și versiunea gratis pentru toată lumea. Aici o găsiți ca de fiecare dată la secțiunea update. Trebuie să schimbăm aici în weekly update. O găsiți pe asta. Mi se pare una destul de bună și mi iau timp să le scriu în fiecare săptămână. Bun. Apăsați butonul de like dacă vă place, aveți și portofoliu de Ledger și Trezor, aveți aici și VPN, îl folosesc NordVPN 72% reducere, aveți și BitGet, vedem dacă și au licența sau nu, tranzacționare și VIP2, aveți $20 gratis, vedem, știu că sunt în lucru și cei de la BitGet să-și ia licența mică, vedem până la finalul lunii cine va reuși și aveți desigur acest update despre Mica pe care îl puteți citi fie pe Twitter, pe X, fie aici în secțiunea de blog, aici, da? Vă duceți la blog și găsiți tot ce vreți să știți, nu vă panicați, o să fie ok. Bun. Când vă panicați, faceți greșeli. Bun, hai să ne uităm la dominanță. Dominanța care pică, când Bitcoin pică, aici se poate observa, dar nu suficient de mult. Bitcoin face bounce, după cum se poate vedea, 59.6, face bounce din zona de 59.000, dar un volum bun de capitulare. Bun, dar mai slab ca în cazul ăsta de aici. Vrem poate un pic mai mult, de vedem Coinbase-ul. Coinbase-ul crește un pic, probabil ETF-urile dau ceva a Bitcoin în range-ul ăsta. Din nou, dacă e să facem analiză, cred că fie din range-ul ăsta de aici, fie un pic de mai jos, Bitcoin va face un bounce
major și ne vom tranzacționa din nou în 65.000 în vreo 3 săptămâni cel mai probabil. Cel puțin asta cred la nivel de analiză și la nivel de ce am analizat la nivel de on-chain short-uri, funding rate și toate cele, ok? Cred că urmează un bounce major din range-ul ăsta de aici, la shorts care devin foarte, foarte agresiv sub 60.000 ca de fiecare dată, să prindă mutarea asta pe Bitcoin. Bun, mergem înapoi. Dashboard îl găsiți aici din nou în mod gratuit. Știri în timp real, tot le găsiți aici. Hai să facem un overview mic și apoi revenim și facem și analize și tot ce vreți voi la nivel de analize. Știu că sunteți debusolați, inclusiv eu sunt debusolat la nivel de performanțele zonei de criptomonede, dar în niciun caz nu renunț la investițiile în cripto și nimic nu m-ar putea face să renunț la investițiile în cripto, mai ales că o fac într-un mod cât de cât echilibrat. Clar că momentul nu este unul foarte prielnic pentru zona de criptomonede, nu înseamnă că nu va mai veni niciodată momentul ăsta, momentele care au mai fost în trecut la nivel de creștere pe zona de cripto. Momentele astea sunt momente bune în care vrei să fii din ce în ce mai atent pe zona de acumulare pe cripto, dar nu o face totodată, mai ales dacă ești la început. Privești acest live la început. Ok? Crezi că totul e pierdut, crezi că totul s-a terminat. Nu așa merg piețele financiare, nimic nu are scăderi infinite, bear market-uri au mai fost, bull market-uri vor mai veni. Acum e momentul în care vrei să fii atent la nivel cum îți structurezi portofoliu. Greșeli s-au făcut de toate părțile, inclusiv eu, inclusiv voi, inclusiv toată lumea. Important e cum să rezistăm aici până când lucrurile își vor reveni la nivel de cripto și după cum puteți vedea este un joc dur, ok? Pe cripto, pe acțiuni și alte piețe a fost un joc mai ușor. Bun, mai departe, cripto. Total market cap 2 trilioane. E mai mult Microsoft decât toată piața de criptomonede. Imediat răspund și la super chat-uri, Amona, te-am văzut. Total market cap 2,5 trilioane. Volumele în urcare pe această corecție înseamnă că e un mic interes în ceea ce înseamnă această scădere pe cripto, ceea ce nu este bine, dar poate să însemne și că în sfârșit vii spre o zonă de capitulare în ceea ce înseamnă cripto. Altfel market cap-ul minus 2,10 slab. Dominanța și a slabă înseamnă că celelalte altcoin se țin mai bine, dar nu ETH după cum vezi aici, ci celelalte altcoin-uri cumva zic, băi, Bitcoin potolește de tată că iei după noi tot ce se putea lua. Minus 1,46, Bitcoin sub 60.000, 59.492, discutăm și de un posibil bottom pentru BTC pe această zonă de bear. Ethereum 1568, din nou a mai fost aici, nu e niciun fel de șoc, minus 5% mai mult decât Bitcoin. BNB-ul mai puțin, în continuare se ține bine 552, XRP 343 la fel. Mai bine, Solana se ține mai bine astăzi decât Ethereum. Solana eu zic că sub 50 va capitula. O să fiu atent sub 50 în ceea ce înseamnă Solana. Dar țineți cont că Solana poate să aibă un parcurs mai anevoios spre all-time high decât în cazurile precedente, adică o acumulare mult mai largă decât unde am luat ultima oară la 10 și s-a dus la 300. Hyperliquid 60, deja am o mică poziție în Hyperliquid, aș mai vrea sub 30 dacă se poate. În continuare cred că Hype va performa bine, dar singura problemă cu Hype este reglementarea. Nu știm câtă descentralizare e în protocol, vom vedea la un moment dat. Și o altă problemă cu Hyperliquid sunt concurenții. Dacă ceva vine și e mai bun și atrage utilizatorii de la Hyperliquid, atunci na, dar Asterul nu pare că e un concurent prea bun în momentul de față. Frică am obișnuit în octombrie, noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie, martie, aprilie, mai, iunie. 8 luni. 8 luni de frică. 8 luni de frică. Facem anul de frică în ceea ce înseamnă cripto, adică în fiecare săptămână când te dai jos din pat, de cele mai multe ori, cripto scade. Deja nu mai e un șoc și investitorii cumva vin la ideea că totul o să scadă și o să scadă și o să scadă în continuare, cum pe bull erau că totul o să urce, o să urce, o să urce în continuare. Adică o schimbare, să zicem, de paradigmă care istoric aduce un bottom mai devreme sau mai târziu, dar nu înseamnă că ți-l confirmă imediat, ok? Bun, asta zic istoric. Bun, cam asta pe zona de criptomonezi. Mergem pe acțiuni, avem S&P-ul care și el este pe roșu, 7400 totuși bine. Discrepanța dintre Bitcoin și cripto este istorică. Știu că urși fac în momentul de față trasee pe Twitter că au avut cea mai mare dreptate din lume, dar majoritatea dintre ei sunt bearish pe 17 piețe și au dreptate pe una și au avut dreptate pe una singură, ceea ce este cripto, da? Pentru că e singura care s-a decuplat de macro și de realitatea realităților. Nu mai poți să te uiți la cripto acum să zici macro nu știu ce, ăla nu știu, nu mai are nici fel de relevanță.
Adică poate să coboare și Iisus Hristos în momentul de față de pe un nor și să zică de cripto ceva. Improbabil, ok? Improbabil până când nu e lichidat și ultimul grere din piața de criptomonede, probabil nu o să vedem mare lucru. Aici sau măcar, nu știu, un Clarity Act, dar rămâne de văzut dacă Clarity Act-ul va fi un nothing burger sau... Acum pe 14 iulie cred că e următoarea audiere în Senat pentru Clarity Act, dar e mare nevoie pentru Clarity Act în Statele Unite. Bun, mergem mai departe. Nasdaq cu minus 1,10, un pic mai slab, o să mergem și individual. Indicele BET nu ține cont că nu avem prim-ministru, nu interesează aici și asta îți arată cât de manipulată e piața bursieră din România. Poate unii și ascund banii pe acolo, vom vedea. Așa. Dacă ne uităm la volatilitate plus 2,51, TLT-ul și el 1,4, SpaceX-ul face un mic bounce, m-a întrebat cineva în Patreon dacă mai urcă la 180, adică că un bounce la 175 dar nu știu dacă va veni imediat. Poate chiar mai sus. Acum dacă se va tranzacționa din nou și mereu am fost transparent cu voi la 210, din nou îl voi shorta, cum a fost și la petrol. Bun. US Oil s-a dus la 70, uite-l, da? Uite-l la 70, v-am zis target de a se staționa $60-70. Pe aici va staționa, războiul s-a terminat, din nou am avut dreptate și acolo. Cel mai trist e că am avut dreptate aproape în legătură cu tot, în afară de cripto. E ironic din multe puncte de vedere, dar e cum e. E ce e, n-avem cum să mai schimbăm asta. Okay? Bun, dacă ne uităm aici la petrol, excelent, 4,47, se stabilizează aici, sperăm să pice și prețul la pompă în România, ceea ce ar fi excelent, și în Olanda, ca tot pe la 2 euro e litru de benzină. Bun, o să mergem și individual, așa arată și Russell-ul 3000, destul de bine, Dow Jones-ul, excelent, 0,45, 51.000. Aici o să vedem ce se întâmplă, la dobândă a rămas la același nivel, iar ăsta, Kevin Warsh a dat așa un aer un pic hawkish pieței, cu toate că nu cred că e chiar atât de hawkish, ok, iar Donald Trump nu pare că îi mai pasă ce se întâmplă cu dobânda de referință, inflația probabil va pica odată ce pică și petrolul, dar va mai dura, adică nu cred că va pica în următoarele 2 luni, dar poți să te aștepți din nou sub 3,5 în următoarele 3-6 luni de zile pe inflație după ce se termină conflictul. Deja s-a terminat din punctul meu de vedere, acum să mai înțeleg, mai fac una cu una, poate la un moment dat va mai fi un atac, dar nu o să mai fie mare lucru. Okay. Unemployment rate-ul 4,3, non-farm payrolls 172.000 pe urcare, iar acțiunile se iau de mână cu criptomonedele, frică 72, la fel și celelalte piețe, după cum vedem aici, aurul care pică sub 4.000, ne uităm medial, vă ziceam de short și la aur și la argint, mai ales dacă aș citit, dacă aș citit acel newsletter pro, weekly brief, pulsul pieței din secțiunea de Patreon, vă ziceam de aur și de argint de shortat de ceva timp, dar și de SoftPay și de altele. Vorbim și despre acțiuni mai pendelete imediat. Hai să intrăm individual pe cripto, mai luăm o gură de aer, cade după mine transpirația de nu mai pot. Fac duș în timpul live-ului, fără să vreau. Bun. Dacă ne uităm aici, roșu pe 24 de ore, Morpho și AAVE. DeFi-ul nu moare, după cum se poate vedea. AAVE în continuare am încredere, rămâne în bază acolo. Morpho în continuare pe verde, de cele mai multe ori când piața nu e pe verde. Graham, nu știu, probabil ăsta e ceva, uite, pe Tomcoin, ceva, preview Tomcoin, nu știm exact ce e, probabil este prea nou. Ca să vedem, BNB-ul în continuare care se ține bine, tokenizarea acțiunilor pe Binance Chain merge excelent, la fel și pe ETH merge foarte bine. Arbitrum în continuare destul de slab, dar la nivel de acumulare, dacă vrei să mai acumulezi ceva de genul ăsta, sub 10 cenți, e zona în care te-ai uita. Nu e ca sfat financiar, desigur știți că nu se dau sfaturi financiare, n-am o baghetă de aur să știu exact unde merg prețurile. Pot doar să vă arăt cât de transparent pot, ce mutări fac eu. Bune, rele. Bun, 1,63 aici pentru Atom, minus 5,73, Tau corectează și un pic, dar se ține în continuare bine. Am luat și aici o poziție, pentru că ăsta vreau să facă parte din acel portofoliu de utility altcoins. Pengu, în continuare nu cred că e mort, va veni încă o dată și vremea lui în viitor pe o zonă de bull, 0,057, aici m-ar mai interesa la 0,03, până atunci nu. Ia la 0,34 nu mă interesează, sub 0,2 poate mai scade un pic media
la TIA dacă dacă mai îmi permit, pentru că lichiditatea e deja sub 10%, mică. Trebuie să aduc bani de acasă din buzunar. Link 7 la 5 m-ar mai interesa ceva acumulare. Nu sunt stresat chiar dacă prețurile continuă să corecteze. Mă țin bine pe butuci aici și în continuare rămân pe poziții, chiar dacă, să zicem, portofoliul nu mai e într-o stare atât de excelentă cât era în 2024 sau chiar 2025. Solana 66, am și vândut din Solana, acum m-ar mai interesat 50, real vorbind un 30, ar fi un punct bun pentru Solana pe termen lung. Nici asta nu cred că este moartă, dar îi va lua mult mai mult timp să-și revină. Are nevoie de o perioadă de maturitate, cum a avut și ETH, pentru a putea reveni și alte lucruri, să se bage pe alte lucruri. Etena undeva la 0,08, la fel și asta, la fel ca la Arbitrum, dacă mai crezi în ceva de genul ăsta. Etena în continuare o am în portofoliu de risk și o voi menține, pentru că cred că va avea o reacție bună la un moment dat. Sub 10 cenți este cât de cât relevantă. Bun. Pe 7 zile, dacă ne uităm aici, nimic relevant, DEXE, stable, nu prea multe care să performeze, până și Hyperliquid înapoi la $60, dar totuși e foarte sus. Pe 30 de zile, dacă luai Bitcoin acum 30 de zile, erai pe minus 23%, dacă erai ETH, luai minus 26%, numai deodată. Că mă întreba cineva în ce să investească. Dacă investeai luna trecută, acum erai minus 26% pe ETH, care ar trebui să fie cât de cât ceva stabil. Asta se întâmplă de multe ori în regiunea de bear. Ondoshel aici a luat o corecție în ultimele 30% de minus 30%. Și ăsta e interesant dacă s-ar duce sub 20. Suiu 0,67 și ăsta ar putea intra într-o nouă regiune de reacumulare sub 0,5. Mă voi uita atent la el în continuare. Bun, hai să vedem pe acțiuni ce se întâmplă. Depresie pe cripto e puțin spus. Cred că nu mai e atât de e depresie, clar, dar e o depresie acceptată, dacă e să o luăm așa. Cam așa s-ar traduce în modul ăsta, deoarece o mare parte, să zicem, au plecat, cei care au mai rămas, da, au, să zicem, o depresie în spate, dar e una pe care o acceptă și merg mai departe pentru zona de investiții pe cripto. Nvidia minus 1,59, piața de semiconductori nu arată prea bine, pentru că avem astăzi Micronul care raportează financiar și vom vedea. Acum nu știu dacă rămâne până când se închide bursa, suntem live de 2 ore aici, dar vedem imediat. Micron Earnings Preview, ok. O să ne uităm și o să mergem, doar ce am scris în update despre Micron care va mișca piața de semiconductor, dar după cum arată în momentul de față o mișcă negativ. Dar astea urcă mai mult decât criptomonedele alternative, adică nu poți să zici, domnule, wow, ce cădere avem aici, pe asta au urcat mai mult decât urcau criptomonedele alternative în 2021 în cripto. Și Micron, și AMD, și Intel, nu mai zicem de altele care s-au dus foarte sus și au făcut 10.000%, nu mai țin minte cum se numește, mereu îmi scapă acțiunea aia care a făcut 10.000%. Așa. Oracle corectează oricum short bias, am avut Oracle în continuare, la fel și pe SoFi, la fel și pe majoritatea acțiunilor, dar ne uităm imediat individual când intrăm aici. Vă reamintesc că am vândut 40% din portofoliul de acțiuni, iar anul viitor vreau să fiu ieșit vreo 70% din acțiuni. Nu înseamnă că parcursul nu voi acumula, țin ochii foarte atent pe Amazon, care din punctul meu de vedere, dacă te uiți să iei ceva acum și zici care e undervalued, dintre Microsoft și Amazon poate e mai undervalued. De ce? Microsoft a avut o urcare foarte mare, Amazon o urcare mai mică, iar Amazon are profitată foarte bună. Și pe termen lung cred că va performa foarte bine. Amazon, eu mă uit foarte atent la el, după cum știți. Okay? Oracle aici minus 5,53. Cripto corectează cu orice corectează în momentul de față. Clac. Minus 3,52, AVGO corectează și ele, Nvidia sub 200, Nvidia tot short bias, dacă aștept update-urile din Patreon, 190 ca target, acolo poți să vezi un bounce. Avem roșu și pe energie, minus 2,44, se poate vedea și pe Exxon și pe Chevron, Lilly pe plus, aici Walmart-ul un pic pe verde la nivel de consum și băncile care au avut 7 zile, 30 de zile foarte bune. Se poate vedea JP Morgan pe verde și băncile pe verde, în timp ce și celelalte piețe în afară de cripto pe 7 zile rulează prost. Micron minus 17, Nvidia minus 7, după cum se poate vedea, Microsoft minus 1,85, Amazonul și minus 1,4 și Tesla desigur corectează acum odată cu SpaceX, da? SpaceX pe care îl puteți vedea acum și în acest dashboard de aici. JP Morgan și toate cele le puteți vedea. Bun, pe 30 de zile dacă ne uităm rapid, 30 de zile, slab, în afară de semiconductorii mai speculativi.
SLA, Microsoft minus 11, Amazon minus 11, cam toate piețele. Acum asta duce la teoria cu bată-mă și pe acțiuni și pe cripto în luna iunie până la final sau început de iulie și cred acest aspect. Cred acest aspect în ceea ce înseamnă și cripto și acțiuni cu bată până în șomaj sau în șomaj. Bun, cam asta aici. Putem să ne uităm și la știri, imediat ajungem și acolo și apoi mai multe analize aici. Dar ziceam la update și să vorbim un pic despre Micron. Aici un update foarte bun, citiți-l, puteți să-l treceți așa cu ochii, cu privirea ca să puteți să-l vedeți. Așa. Azi cu săptămâna asta e despre Fed, Micron Earnings aici, despre Kevin Warsh, care săptămâna trecută cumva nu și-a publicat propria proiecție în dotplot, am vorbit. Mr. Task Force, așa o să zicem de acum încolo, da? Și pare un pic paralel, da? Vom vedea ce se întâmplă și cu ele în următoarele ședințe. Stai să caut eu aici Micronul, că asta ne interesează. Bun. Micron. Ați văzut că și în Marea Britanie avem un nou prim-ministru, dar probabil mulți dintre voi sunteți și în Marea Britanie. Or să aibă un nou prim-ministru, ce Starmer și-a dat demisia. Așa. Bun. Hai să vedem aici unde este Micronul. Bun, aici este Micron, așa, compania a devenit unul dintre principalii beneficiari ai cererii pentru memorie HBM, acceleratoare ei și centre de date. Acțiunea a crescut puternic în 2026, ceea ce înseamnă că așteptările sunt foarte ridicate și asta e problema, cum a fost și pe Nvidia. Ce va urmări piața la Micron? Cererea pentru HBM, capacitatea disponibilă, marjele, guidance-ul pentru trimestrele următoare și investițiile în producție, dar și comenzile de la clienții de AI. Aici se poate vedea. Da. Deci asta la Micron, putem să ne uităm și un pic la Micron și apoi mergem mai departe. Micron Technologies pe Nasdaq. Arată urât. De ce să vă mint? Arată urât. Partea bună e că la suport. Probabil la earnings-uri va avea un week spre 936, poate chiar 996, dar probabil va face bounce din regiunea asta de aici Micron. Acum, unde e de cumpăra Micronul? Te arunci la Micron aici? Nu, îți dai seama că nu te arunci la Micron la așa ceva. Plus candela asta arată groaznic aici. Nu înseamnă neapărat că e topul, dar arată o candelă de reversal care te-ar putea duce măcar în 672. Intrările de la 438 până la 309 s-ar putea face pe Micron pe termen lung, dar și asta, după cum vezi, din 2021 a stat în lateral. Nu mai zicem de perioadele din 2000 până în 2022, 22 de ani. 22 de ani în care Micron a făcut asta. Bun, mai departe. BTCD ne-am uitat, toate astea, mergem mai departe. Aici vă las să citiți pulsul pieței, da? Puteți citi aici, îl găsiți în fiecare luni, îl găsiți aici, îl puteți citi. Bun, mergem înapoi în dashboard și vedem dacă mai e ceva aici. Bursa românească o găsiți și pe ea dacă vă interesează, tot la secțiunea acțiune aveți BVBU. Aici și puteți să faceți și portofoliu, vă arăt imediat, dar puteți să vedem că singurul lucru aici mai wow este euro versus RON, 5,24, da? Au venit rușii, n-au venit rușii, euro tot peste 5 lei este versus RON și USD-ul a început și el să prindă contur 4,62 și DXY a început să urce, da, asta. Și în paritate cu euro, destul de bine. Dar indicele BET nu-i pasă de asta pentru că economia reală nu e legată de bursă, care bursa e foarte manipulată românească. Va avea la un moment dat un crash foarte mare din, diferite motive de lichiditate. Când vom vedea aici. Dar după cum vedem se țin bine. Hidroelectrica se ține bine, OMV Petrom se ține bine, Digi se ține bine. Avem verde și pe Transgaz, 1,85. Se ține bine momentan în bursă. Vă ziceam, aveți și calendarul economic, calendar de raportări financiare, le puteți găsi pe toate aici. Avem Core PCU, desigur, pe data de 25 mâine. Vedem ce se întâmplă și acolo. Aveți și calendarul de raportări financiare, puteți găsi și pe ăsta tot aici și puteți vedea care sunt raportările financiare. Puteți vedea Micron, estimat undeva la 2,83 pe EPS, iar la venit vreo 35 de miliarde. Eu cred că va lovi la venit, la EPS rămâne de văzut. Okay? Și Nike raportează pe 25 mâine aici. Aveți și portofoliul, puteți face, dacă vreți să vedeți cum vă scad criptomonedele, puteți face aici. Aveți și profilul vostru de risc, puteți să refaceți chestionarul, puteți să-l faceți chestionarul și vă dă aici la ce ar trebui să zicem balansat. Țineți cont că este ceva nu care să zicem să-ți recomande exact, că nu are cum să-ți recomande niciodată și asta scrie în termeni și condiții, în doar ceva în care tu ai putea să te uiți să vezi în ce idee de risc ai putea să intri, da? Și ar putea să-ți dea niște chestii. La fel și la acțiuni, dacă faci profilul de risc,
Uite, aici am 67, aici am 64, îți dă obiectivul principal, structura, acțiuni, ETF-uri, exemple, ETF global, ETF S&P, așa, CSPX, oferte expunerea la 500 de companii mari, acțiuni individuale, orientări, pe ce orientări te-ai putea uita, exemplu de portofoliu și toate cele și poți să-ți faci și portofoliu cu acțiunile din S&P 500, ok. Doar S&P 500. Pe viitor, dacă fac rost de mai multe finanțări, le băgăm și pe restul. Ok? Bun. Că toate costă, în general. Dar puteți lua în mod gratuit, puteți intra și puteți să vă faceți portofoliu și pe cripto și pe regiunea de acțiuni. Aici nu știu ce mai găsiți, oferte, le găsiți aici, dar și în descriere, știrile. Hai să discutăm și despre ele și apoi mergem pe grafici. Binance am discutat renunță la Grecia, vom vedea până pe 30, nu? Că e 30 luna asta, deci mai sunt 6 zile, așa, nu cred că își vor lua licența până pe 30, dar vedem cu ce mecanism vin. Unii zic că ar putea cumpăra un alt exchange, e prea târziu un joc să faci asta, cred că își vor lua în următoarele 3 luni, da. Cred că da, în următoarele 3 luni își vor lua, fie în Franța, fie în în Germania cel mai probabil sau în Austria, cam pe acolo, pentru că România, ce vrea România să dea licențe pentru criptomonezi? Nu! Aurul coboară sub pragul de 4.000, ne uităm imediat aici, Mica vine așa, Meta pregătește intrarea pe piața de prediction markets, toate lucrurile acum sunt pe prediction markets și aici un lucru pentru care cripto nu mai performează, pentru că specula se produce pe polymarket, pe cale și pe toate astea, ok? Pe toate zonele respective din polymarket, unde poți să pariezi pe orice, dacă se trezește dimineața Donald Trump și se șterge la nas, dacă calcă un greier, dacă strănută, poți să pariezi pe orice vrei tu să pariezi pe polymarket, da? Desigur, Meta vrea să ia și ea parte din acest joc, poate un pic cam târziu, oricum, Meta AI e foarte slab, între cele mai slabe pe inteligența artificială, dar probabil ăsta, știi care e treaba, vine pe reglementarea Uniunii Europene, deoarece multe modele vor trebui să fie cumva date mai în jos la nivel de capabilități în Uniunea Europeană față de celelalte state. Okay. Bun. Ethereum Foundation reduce personalul cu aproximativ 20%, bravo Vitalik, trebuia făcută de mai mult timp, pe termen scurt un pic bearish, pe termen lung destul de bine, trebuia făcută, mereu vedea știri că vinde Ethereum Foundation, ei bine, nu o să mai vândă atât de mult în viitor, au și redus vânzările, au și redus personalul, bine, eu zic că este destul de bine. Dacă era o companie reală, pompa nebunește când se reducea personalul, știți foarte bine, dădea Meta afară 20.000 de angajați, pam 15%. E bine, nu e același lucru pentru Ethereum Foundation, cel puțin momentan. Piețele asiatice, golac peste pupăză, nimic nu s-a schimbat, matricea continuă, la piețele asiatice nu este primul nostru rodeo, este al 17-lea rodeo, la fel cu și tarifele lui Trump și războaiele lui Trump, cam același lucru. Într-o săptămână auzi că piețele asiatice pierd 1 trilion, într-o altă săptămână că piețele asiatice adaugă 1 trilion. Deci pam pe dump, acum nu se mai face doar pe criptomonede, se face pe toate piețele financiare și ideea mea că piețele financiare se vor tranzacționa ca criptomonedele devine realitate. Dar să se țină și cei care investesc în acțiuni și tranzacționează acțiunile la reversul medaliei în momentul în care acțiunile se vor tranzacționa ca criptomonedele, da, în mod negativ. Adică cu scăderi de 80% pe Palantir, pe Sophie și pe alte instrumente de genul ăsta care probabil vor veni, sau pe SpaceX sau pe alte. Bun. Dar piețele asiatice, știm, pierd 80 de miliarde de dolari pe fondul vânzării în sectorul tehnologic. Astea, uite, Cospiu a ăsta minus 8,8, Japonia minus 2,8, Taiwan minus 3,5. Ok, aici vom vedea acum. Desigur și vânzarea de pe bursă ulterioară de ieri și alaltă ieri a venit tot din această perspectivă că Asia și de pe cripto, pentru că asiaticii dețin și criptomonede, dar dețin foarte mult și acțiuni americane. Și lichiditate destul de multă. Știm foarte bine și de acel carry trade japonez, nu? Cu yenul japonez, care ar putea să aibă un impact la acest nivel, în care a mai fost și în trecut. Acum, ce fac? Meciurile foarte slabe, cum era de așteptat, adică joacă Bosnia cu Qatar și Elveția cu Canada, adică nu poți să te aștepți la altceva. Nu poți să zici că e fotbal șampanie aici. Mai bine te uiți la Daniel Niță și te uiți la Brazilia cu Scoția. Probabil scoțienii vor face o surpriză plăcută.
SpaceX și Elon Musk nu mai este miliardar. Deci Elon Musk nu mai este un miliardar. Elon Musk nu mai este trilionar. A fost trilionar, avea 1,5 trilioane la un moment dat, dacă vă vine să credeți așa ceva. Avea mai mult decât capitalizarea Bitcoin. Numai Elon Musk, un singur om, da? Și acum nu mai este, a picat sub 1 trilion pentru că SpaceX a picat și el destul de agresiv, cum vă ziceam că o să se întâmple. Că pompează inițial și apoi dampează, exact ca la cripto, e același lucru. Așteptați-vă că înainte de deblocări să vină Elon cu un anunț și pe urmă din nou să pompeze SpaceX. Îl analizez. Nu știu neapărat dacă voi lua long, dar vom vedea aproape de momentul august. Deci în august așteptați-vă la un pump cu vreo săptămână, 2 înainte de deblocările respective pentru acționari și pentru investitori. Da? Nu știu neapărat pentru acționari, dar pentru investitori. Deci tragedie lume, nu mai este Elon Musk trilionar, cred că plânge în momentul de față că nu mai este trilionar și SpaceX corectează cum, e normal având în vedere că ai doar 4% din supply în piață. Adică e pentru guvizi, înțelegi? Noi care suntem în cripto pe aici trecuți, îți că nu mai suntem guvizi, având în vedere că am trecut până toate chestiile astea și știm, adică că nu trebuie să fii entuziasmat de ceva care are float 4%. Bun, și că tu ești cel care dă lichiditatea pieței, nu invers. Bun. Deci SpaceX, ca a 3-a zi consecutivă, a fost aproape de a 4-a zi consecutiv de scădere. După anunțul unei emisiuni de obligațiuni, a venit Elon Musk și a zis, dăm obligațiuni, diluăm. Aici, marcând a 3-a zi consecutivă, piața interpretează această mișcare ca începutul unui program amplu de finanțare, caută bani în continuare, extinderii ambițiilor companiei în domeniul inteligenței artificiale. Deci toți acum caută finanțări din diferite zone, mai mult de la voi, așa, pentru a băga bani în inteligența artificială, care ușor începe să devină o gaură neagră. La un moment dat o să devină o gaură neagră. Că nu tot ce se va băga în inteligența artificială va și scoate profit din inteligența artificială. Bun. Starmer demisionează, deci prim-ministru din Marea Britanie, al 7-lea prim-ministru, cât s-au perindat pe aici, pleacă. Până când nu vine unul musulman, nu cred că să termină povestea în Marea Britanie aici, dar au avut niște lideri foarte proști, adică slabi, hai să zicem slabi. Cred că trasa aia a fost cea mai dezastroasă. Știți foarte bine ce problemă a făcut pe piața obligațiunilor din Marea Britanie, nu știu, acum un an jumate, 2, nici nu mai țin minte exact, dar nici ăsta n-a făcut prea multe, a stat preș în fața lui Donald Trump, dacă mai țineți minte. Acum, poate lucrurile arată bine pe hârtie, numai pe portofelul nostru nu arată bine. Ethereum devine mai rar pe burse decât Bitcoin. Cum? Așa ceva. Absolut, v-am mai explicat și data trecută. În timp ce mulți investitori consideră că Ethereum este mort, datele on-chain spun o poveste complet diferită. Și pe asta pariez dacă ești investitor în continuare și vrei să mai acumulezi. Astăzi, ori aproximativ 12,2% din forța totală de ETH se mai află pe exchange-uri. Wow! Ce pot să zic este wow și prețul este unde este și tranzacționează cum se tranzacționează. Deci doar 12%. Problema e cine deține acel 12% și cum manipulează prețul, că asta e o problemă majoră. Neavând investitori de retail interesați în momentul de față de ETH și prețul ETH poate să fie manipulat oriunde vor cei care dețin mare parte din acest supply. Okay? La un moment dat, clar că din dată ce supply-ul devine din ce în ce mai mic, șansele de un short squeeze și un squeeze în zona superioară rapid devin din ce în ce mai mari, dar asta nu-ți garantează neapărat că se va întâmpla imediat. Okay? Pentru Bitcoin la fel, procentul este un pic mai mare, de aproximativ 15, dar și pentru Bitcoin e. Deci imaginați-vă doar 12% din supply-ul de ETH de prețul, băi. Deci imaginați-vă așa ceva. De asta când cumpără Tom Lee nu se vede, cumpără omul OTC, bagă în portofel. Și cam atât. Trebuie să vină ETF-urile, trebuie să vină retail-ul, trebuie să vină investitorii din companii să cumpere pe spot ca prețul să urce. Dacă nu, prețul e dat de Binance, de Kraken, de Bybit, de toate astea. Acolo e prețul. Acolo e prețul. Acolo e în momentul ăsta. Acum pe viitor nu o să mai depindă atât de tare de aceste exchange-uri de criptomonede cu cât reglementările vin. Acum să le dăm
cezarului ce al cezarului, aceste exchange-uri de criptomonede au și făcut bull market-uri la un moment dat. Dar și ele le-au terminat. Le-au terminat, le-au început, le-au terminat iar le-au început, iar așa și tot așa și tot așa și tot așa. Ok? Și acum teoria e că se lichidează tot, din lichidările alea plecăm pe spot cu un următor bull market. Okay? Împreună cu instituționalii și împreună cu ăștia din reglementari. Bun. Există puțin Ethereum disponibil pentru vânzare pe burse decât Bitcoin. 12%, 15%. În general, când monedele părăsesc exchange-urile, sunt mutate către staking, cold wallet. Staking-ul e la all-time high. Custodie instituțională și deține pe termen lung. Dar să reducă oferta disponibilă pentru vânzare imediată. În același timp, ETF-urile Ethereum continuă să acumuleze ETH, cu toate că în ultima perioadă au vândut pe termen lung, au acumulat foarte mult. Miliarde de monede sunt blocate în staking, activitatea rețelei rămâne aproape de maxime istorice și sentimentul investitorilor este încă extrem de negativ. Acesta este paradoxul actual al pieței. Absolut, prețul Ethereum rămâne sub presiune, însă oferta disponibilă pentru tranzacțiunile continuă să scadă. Scenariul bullish, dacă cererea vine prin ETF-uri, momentan nu avem și asta e de uitat, de ținut imediat părat, dar ne uităm. Instituțional sau retail, niciunii dintre ăștia nu sunt interesați momentan. Oferta redusă de pe exchange-uri poate amplifica mișcările ascendente și poate crea un efect de squeeze, ceea ce e chestiune de timp. Ok? E chestiune de timp. Și dacă interesul investitorilor continuă să scadă și pare că în continuare continuă să scadă, văd mereu numai oamenii foarte negativi în comentarii la mine. Ce te face să crezi că Ethereum își va mai reveni? Eu nu mai pariez pe ETH. Se duce la zero. Deci sentimentul investitorilor în continuare continuă să scadă. Lipsa ofertei este suficientă de una singură. Lipsa ofertei nu este suficientă de una singură pentru a genera un nou bull market. În timp ce majoritatea investitorilor discută despre AI, SpaceX și Bitcoin, Ethereum devine treptat unul dintre cele mai puține disponibile active majore din piața cripto. Absolut. Istoria arată că marile mișcări apar adesea atunci când sentimentul este la minim și oferta disponibilă continuă să scadă. Absolut, da. Și pe asta pariez eu și pe asta pariază mulți investitori care vor să acumuleze în continuare ETH. Care ETH este mort, știm ce înseamnă asta, de unde mai fac rost de bani. Asta înseamnă ca să mai pot să bag în această păcănea. Asta e. Păcănea, desigur, la nivel figurativ. Dar asta e. Când vezi așa ceva, desigur, la asta vrei să te gândești. Interesul din social media pentru ETH a scăzut la doar 8,48%. Din totalul discuțiilor despre cripto. Este un nivel mai redus decât în 2019. Doamne ferește! Și eram acolo. Îți dai seama ce nivel era atunci. Era la pământ și acum e sub pământ. De fapt, singura perioadă în care Ethereum a avut o cotă mai mică de atenție a fost în 2015, când s-a listat. Vai! Bun, Gol Bosnia. Ala Jabagovic. Bun. Bitcoin continuă atenția investitorilor. Bitcoin domină atenția investitorilor, nu pentru mult timp, asta e clar. SpaceX și acțiune tech captează fluxurile de capital. Mulți investitori consideră că Ethereum a rămas în urmă față de alte alternative. Eu zic că nu! Se va ridica din cenușa cenușelor, cele mai probabil în următorii ani. Sentimentul în jurul de sunt unul din cele mai slabe din ultimii ani. Dar există un detaliu interesant. Istoric, unele dintre cele mai puternice raliuri ale Ethereum au început exact în momentele în care aproape nimeni nu mai era interesat de el. Toată lumea vorbea despre ETH și în 2021, o mare parte din creștere era deja de consumată, că nimeni nu mai voia să audite ETH în ciclul anterioare, au apărut unele dintre cele mai bune oportunități de acumulare. Între timp, fundamentele rețelei spun o poveste diferită, dar activitatea on-chain rămâne la nivele foarte ridicate, peste 1 milion de adrese active zilnic în mod regulat, deci moare ETH, cu 1 milion de adrese active zilnic în mod regulat, ecosistemul continuă să domine DeFi și tokenizarea activelor reale, marile instituții continuă să construiască pe infrastructura Ethereum. Deci nu e mort, băi, vă pare că e mort, dar nu e. Hai să ne uităm pe ETF-uri, care și astea amplifică vânzarea din diferite motive. Putem vedea 1, 2, 3, 4. S-au găsit să vândă și astea acum. De ce? Ca să urmărească raliurile pe inteligență artificială, pe SpaceX, pe OpenAI și pe toate astea. Da, asta e cel mai probabil. Și să ducă un pic investitorii în depresia depresiilor din depresie. Dar prețul pică nu că vinde Sailor, că Sailor s-a văzut, a cumpărat Sailor, prețul nu mișcă. Adică nu mișcă în sus, pentru că Sailor nu poate să miște prețul Bitcoin, ok? Poate să miște doar la sentiment negativ, de panică, dar panica e amplificată de ETF-uri, care ați văzut cine deține ETF-urile respective, JP Morgan, băieții, Tresti, ok? Bun. Da, deci 1, 2, 3, 4 zile la rând de ieșiri, probabil și a 5-a. Urmărim aici când în sfârșit vom vedea o încetinire a acestui proces de ieșire. Țineți cont că totuși lucrurile nu arată chiar atât de rău dacă te uiți overall
aici în total 2,7 milioane de ETH acumulate de instituționali. Adică e pe plus. Dar astea 2,7 milioane, dacă mergem în USD, sunt 11 miliarde aici. Chiar dacă mai scot ei 80 de milioane, 66, 12, 29, așa, au totuși 11 miliarde aici, ok? Printre care BlackRock, vă reamintesc, e vreo 99%, adică BlackRock are, cât are? 95%. De fapt, da, 11 miliarde, mai au și ăștia de la Grayscale 1,8 și ieșirile tot de la Grayscale, că au două, unul mini și unul tot așa. Problema a fost cu Grayscale, care tot a dat, acum pare că Grayscale-ul s-a potolit, dar a început să vândă BlackRock și am văzut și la, uite, la BlackRock, în cea mai mare vânzări aici, la ETH și la ETHB, cumva. Din range-urile astea, dar totuși 11 miliarde, au 11 miliarde băieții aici, nu e de panică în niciun caz. Flow-urile overall sunt pe net pozitive, dar nu cred că vom ieși într-o regiune de bear până când astea nu devin foarte pozitive, aceste flow-uri aici. Vom vedea când e interes mare pentru ele și le vom urmări, okay, împreună, aici să vedem. La fel și la Bitcoin, dacă ne uităm. De ce zic că probabil nu avea un bounce pe Bitcoin de aici, nu se face mai jos? M-am uitat pe un chain mai devreme. M-am uitat la Funding Rate și la Open Interest. Shorții pile up în timp ce prețul pică. De obicei nu se termină bine pentru ei. Nu cred că data asta va fi diferit. Bun, dar din nou, foarte transparent, nu tranzacționez zona asta pentru Bitcoin. Cum am shortat la 80 la zona de 60, 83.000, așa pentru Bitcoin. Și vă ziceam că poate 67 e nivel bun de shortat, nu mă uit momentan pe o tranzacționare. Dacă ne uităm la Bitcoin, tot așa, 4 zile de ieșiri, totuși dacă mergem aici, 53 de miliarde au luat. 53 de miliarde de dolari în ETF-uri, aici se poate observa. Ok, și astăzi daily avem minus 113 ieșiri, deci ieșiri și astăzi, de fapt asta e pe 23, ieri. 113 milioane. Vedem astăzi, sunt anumite știri că a fost o ieșire mare de la BlackRock aici. Nu e Saylor care vinde. Saylor amplifică doar sentimentul negativ. El nu poate să pună așa o mare presiune și dacă vinde Saylor e bullish. Ok? Să știți asta de la mine. E bullish dacă vinde Saylor. E foarte, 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 foarte bullish. Bun. Mergem mai departe să vedem ce se mai întâmplă aici. Argintul, mamă, ce zi are. Ce zi are argintul. Mergem și la Bitcoin imediat, dar uite argintul, wow, a ținut doar prima dată, 62 a făcut un bounce în 70 și aici s-a dus, vă vorbeam de short aici, eram pe live, la 88, mamă ce short era, nu l-am luat, ce short era aici, excelent. Bun, cineva din comunitate l-a luat, deoarece m-a întrebat dacă să-l închide la 62, nu știu dacă l-a închis sau nu, la 62, dar profitul e profit, bun. Mai ajunge gol la 50 sau faliment și disperare. Dacă ajunge la 20, eu sunt fericit la e-gold. Dar momentan perspectivele nu sunt prea bune. Iar orice ar face e-gold acum, degeaba. Până când nu revine bull market-ul, nicio șansă. Dacă nu poate ETH să se mențină, despre ce vorbim. Bun. 2-0 Bosnia. Pentru cei care mai urmăresc campionatul mondial. Știți că avem o ligă cu premii date de mine personal, pentru că sponsorii nu mai sunt, eu sunt sponsorul, așa, nu știu cât, vreo 1000 și ceva de dolari în premii. Dacă nu v-ați înscris e prea târziu. Eram pe 3 la un moment dat, deci eram pe 3, dacă câștig liga ar fi wow, acum cred că am picat pe 20, dar mai e până departe, urmează acum faza din, nu știu ce asta, 16, 32 de zecimi, habar n-am. Bun, o să ne uităm acum, deci argintul, o zi foarte proastă aici, împreună cu PPA, care PPA se duce aici. PPA vine la o zonă interesantă dacă capitulează sub 0.18 până la 0.71, ce naiba asta e? 0.18 și apoi se duce 0.12, 11, regiunea asta de aici, 0.10, nu știu. Cred că e un grafic prost ăsta pe Pepe. Da, zona asta de aici e interesantă, de unde a plecat în 2022-2023 pentru Pepe. Pentru cei care vor să speculeze Pepe, la fel și la Shiba Inu Amin, deja ăsta mult mai slab, nu m-aș atinge de el, pentru că ți-a pierdut regiunea de 0.05. Ăsta poate să ducă oriunde. Injectivul, dacă ne uităm aici un pic pe el, ne uităm la super chat-uri imediat. Injectivul oricum s-a dus mai bine. Și atunci se aproape targetul de aici.
Dacă ne uităm un pic, Injective-ul 2513, nu cred că e mort ăsta, are în continuare niște baieri aici, mai interesant speculativ. Arbitrum, da, Arbitrum, asta e nivel de capitulare până 005, același lucru cred că se va întâmpla și ulterior vom avea un bounce în regiunea asta, nu știu, iulie, august, vom vedea. Dacă asta e mutarea pe iulie-august în ceea ce înseamnă Arbitrum de aici. Circle, îl aștept ca și cum ar fi ieri, mă bucur că nu m-am grăbit aici la Circle să iau regiunile astea, chiar poate era de shortat aici. 64, 49, 50, ăsta e predispus din nou la un minim în scădere, totuși e pe radarul meu această acțiune Circle, a fost și în trecut aici. Solana, rapid și la obiect, dacă ne uităm la Solana, la Solenza, în sub 50, ar fi interesant, un 43 și apoi nivelul de 27, aici poate avea o capitulare interesantă. Imediat mă uit pe chat. Link 58483, din nou nivelul ăsta de acumulare macro, unde a fost și în trecut. Orice dip sub range-ul ăsta o să fiu cumpărător, adică orice dip sub 475 nu o să-mi fie frică să cumpăr Chainlink. Bun, Oracle slab în continuare, cred că se va întoarce la 142, dar mergem la acțiuni un pic mai târziu. Atomul s-a ținut bine în ultima perioadă, vedem dacă ține 1.54. Iar Ripple, dacă pică sub 1, chiar că e RIP. RIP înapoi la 0.66, unde probabil va găsi un suport. Ce mai vedem? Uniswap, am văzut aici știri interesante de tokenizare pe Uniswap de la BlackRock. Între 2.8 și 1.6 poate ar fi interesant. Nu știu dacă mai am loc și pentru el, dar sunt niște baiere aici din diferite zone. Are interesant 2 secunde. 4 ani de membru, 4 ani de suferință pe alții. Așa este. Ai perfectă dreptate. Ai perfectă dreptate. Uite cum arată e-gold-ul. Aici. 2.59 pentru e-gold, nou minim sub 2.6. Nu știu unde poate să aibă ăsta capitularea, dar dacă istoria îți arată ceva la nivel de capitulare, dacă ne uităm de aici, ești pe minus 99,52, 99,7, adică undeva spre 1, ai putea avea o capitulare mai macro, iar în sfârșit toți investitorii renunță momentan la e-gold, ceea ce istoric duce la niște reversal măcar. Din 1 până la 10 ar putea să facă 10x, da? Nu cred că ajută pe nimeni. BNB în continuare se ține bine, suportul vine la un pic sub 500, 499, dar se ține bine și în continuare ce se ține bine vrei să investești. Feciu, interesant că ar face o minim în urcare, îl țin pe radar, la nivel de investiție mi-aș mai scădea media dacă s-ar duce sub 13 pentru acest fetch. A avut o încercare spre 30, dar a fost rejectat rapid. Dacă ține range-ul ăsta pe următoarea lună, cred că ăsta va avea un bounce în 80 după. Dar despre o regiune de bottom aici. Iar aurul, dacă ne uităm la el, ideea asta, un pic aici, țineți cont de nivelul ăsta. Pentru armatorii de longuri, dar aveți grijă, din nou, fără un leverage mare, ar fi 3929 până în 3833. Cred că la un nivel destul de bun de bounce, măcar înapoi spre 4200 de aici. Pentru aur. Dar aurul repetă Bitcoin, la virgulă. 55 EMA, bounce, urmează 100 ulterior, adică 3700 și vom vedea după probabil un bounce mai major de aici pentru el, ulterior 200 moving average la un moment dat în timp. Cedează și aurul, dar asta este de bine, e de bine pentru lichiditate care se mută în sfârșit din aur, iese din aur. De ce? Se termină conflictul. Acum DXY 102 target, mai are un pic, 102-103, probabil va ceda în zilele viitoare. Dar ăsta era 102, era targetul pentru DXY. Analizăm toate piețele, TLT-ul urcă un pic, nivelul era unde v-am zis eu și în Patreon, dar și aici. Nivelul de 83, ăla rămâne relevant și sub 83 de acumulări macro. USDT.DU înapoi la 9, de unde istoric găsește rejectări. Ok, din nou pare că ar avea aici o tentă de bottom încă o dată, având în vedere că îți recapătă week-ul din iunie 2026 la vreo 20 de zile distanță. E deja excesiv, dacă mă întreb pe mine, la nivel de USDT. Aici ce se întâmplă și din nou cumva îți confirmă că dacă ne întoarcem la rege, probabil în următoarele zile vei avea
Un bounce înapoi peste 60.000 de aici, volume bune cât de cât de capitulare, un nou minim micuț aici, cred că în următoarea perioadă te vei tranzacționa 61-62 după cum arată, dar hai să ne uităm. RSI-ul pe 4 ore deja epuizat, pe daily îți face ceea ce se cheamă în analiză tehnică divergență bullish, dar nu este confirmată pentru că ai asta și de obicei ai bottom-uri destul de bune pentru Bitcoin într-o divergență bullish de aici, da? Mi-e greu să cred că ăsta se va tranzacționa sub 15, deci cel mai probabil va pune o divergență bullish. La fel și stocasticul în range-ul ăsta de aici, la fel și MACD-ul. MACD-ul se pregătește de cross, dar nu l-a făcut încă. Toate drumurile duc la un bounce din range-ul ăsta apoi aici. Acum vrei să tranzacționezi long de aici. Din nou am zis că eu nu tranzacționez, dar pentru amatorii de long ăsta e nivelul, iar stop-ul depinde foarte mult cât timp îi dai, ce leverage ei în mare parte. Poți să faci stop sub 56 sau poți să faci stop tight sub 58 aici în ceea ce înseamnă Bitcoin, iar ca target poți să ai 61, 62, 64. Okay? Cam asta, dar prevăd un bounce aici în următoarele zile pentru Bitcoin. Bitcoin poate chiar mâine din range-ul ăsta. Îmi mențin ideea că Bitcoin nu va sparge range-ul ăsta de 56.000 să tranzacționeze sub 50. Momentan, vedem mai târziu, dar momentan nu cred că va sparge range-ul ăsta de aici. Bun, deci asta pentru Bitcoin. Vreau să mai văd weekly-ul. 200 moving average nu ține parcă momentan, similar ca în cazurile precedente, dar istoric asta te-a dus în ultima fază a bear marketului de aici. Nu înseamnă, după cum v-am zis amatorilor, de a se uita la niște linii și a spune sau la niște analize să spună că e ceva 100% concret. RSI-ul vine și el la un nivel de suport, la fel ai aceeași divergență bullish în formare, după cum se poate observa în RSI aici, care din nou a dus la de cele mai multe ori la bottom istoric în ceea ce înseamnă Bitcoin. Ne putem uita aici, da? RSI aici, capitularea aici și mai sus, de fapt capitularea aici și în range-ul ăsta se poate vedea, da? Aici ai avut RSI-ul care s-a dus la 25, aici ai capitulat RSI-ul mai sus, ok? Divergență bullish clasică, după care Bitcoin de obicei spune o mutare destul de bună în zona superioară, după cum vezi aici se a avut 80%. Nu înseamnă neapărat că ăsta va pune 80%, dar toate drumurile duc într-o capitulare în range-ul ăsta și apoi o mutare înapoi în zonele superioare. Iulie, august, rămâne de văzut. Și o mențin, adică o mențin, știți că nu sunt flip-flopper, cu toate că da, s-au redus șansele având în vedere că ai pierdut 65.000. Să dăm cezarului ce al cezarului. Bun, 2-1 Qatarul, fiți atenți aici că 2-0 e cel mai periculos scor. Exact. Bun, mergem mai departe, deci asta pe Bitcoin, la monthly arată groaznic, cred că n-ai mai avut la ETH, n-ai mai avut niciodată 3 trimestre la rând pe roșu și se prefigurează 3 trimestre la rând pe roșu, dacă vă imaginați așa ceva. Clar că toți shorții din lume o să vrea să shorteze așa ceva, se uită la sub 55 EMA, aoleo, se uită că ești aici aproape de zona asta de sub 59.000, aoleo și își freacă palmele că se duce Bitcoin la 46. Nu cred că o să fie atât de ușor, cu toate că cu cât mai repede capitulează, poate cu atât își va reveni mai repede, dar nu cred că o să fie atât de ușor la nivel că ăsta arată mult prea rău ca să-ți capituleze direct, ok? În cazurile precedente, da, după cum vezi, ai mai avut, dacă te uiți aici 55 EMA-ul la spart, dar se poate vedea ce s-a întâmplat după. Ai avut două candele, bam, bam, două încercări destul de bune, dacă poți să observi de aici, ai avut o urcare de 37-38%. Dacă bate, nu știu, poate pe aici până 58.000, 37% te poate duce înapoi în regiunile de 80.000. Înainte ca poate să mai capituleze odată, ca în cazurile precedente. Okay. Dacă te uiți istoric pe monthly ce se întâmplă când ai o candelă de genul ăsta și toată lumea vrea să o shorteze, se întâmplă asta luna viitoare. De asta cred că da, bottom va fi luna asta, în ceea ce înseamnă iunie. Iulie probabil vom tranzacționa 65-68, rămâne de văzut, poate chiar 70 pentru Bitcoin. Asta e analiza pe care o văd. RSI-ul din nou se îndreaptă la nivelurile nemai văzute din 2022-2023 pe monthly. Pe monthly, stocasticul e la un nivel nemai văzut vreodată în istorie, adică se poate vedea istoric aici. Iar MACD-ul, vom vedea cum închide luna, că închide așa, e prima dată în istorie în care Bitcoin îți face asta după ce a avut două candele
de genul ăsta la rând în care sellerii erau epuizați, mai ți-au venit încă un nivel de seller. De obicei, astea nu se duc direct, adică cu capitulare, ci cu un bounce lunile viitoare și pe asta merg în continuare. Acum, da, te poți gândi că dacă iulie-august sunt prevăzute ca luni bune, să te gândești la un long. Dacă te gândești la un long, încearcă să nu-l faci cu un leverage mare. Spot long, 1x leverage, 2x leverage, cam pe acolo vrei să te gândești, ok? La o anumită tranzacționare, având în vedere ce am zis mai devreme, ok? Că ăsta cel mai probabil va avea, dar nu știi pe unde lasă wick-ul. Adică nu știi pe unde se duce wick-ul până când îți face reversal în zona superioară. Dar asta e bine să n-ai prea mult leverage. Okay. Dar să poți să rămâi în picioare. Bun, mergem mai departe, dacă mai avem ceva de văzut, de discutat, ne uităm imediat aici, deci asta a fost Bitcoin, ne uităm la ETH și uite că pierdem și, facem și închiderea. La ETH, sub 100 EMA, nu prea a fost de multe ori în viață, pentru că 100 EMA pe monthly s-a printat de-abia aici. Dar, după cum vezi, de obicei are niște bounce-uri mari de la 100 EMA ETH, iar data asta nu cred că va fi diferit. Cred că ăsta este un trap pentru ursuleți aici, ok? Ștergem asta e worst case scenario. Cred că ăsta e un trap aici luna asta pentru ursuleți, iar luna viitoare ne vom tranzacționa înapoi spre 1900 cel mai probabil aici. Și vom vedea. Acum, unde te entuziasmezi pentru ETH? La un bottom. Și dacă ești urs, unde spui semne de întrebare? Dacă un monthly închide peste 2024 în primă fază, asta e nivelul de aici, ok? 2024. La nivel de acumulare și unde mai acumulez eu, 1282, 987, astea două zone de aici, în caz că va da posibilitatea. Dacă nu, nu. Rămâne de văzut. Dar momentan rămân la ideea că ăsta e un trap aici sub 100 EMA, iar bounce-ul va veni în perioada viitoare de la ETH din nou din range-ul ăsta și va lichida niște poziții de short destul de agresive. Uite aici s-a întâmplat. Bye. Avem niște shorts. Interesant aici că pe Bitfinex n-ai volume. Hai să vedem spotul. Din nou spotul, deci ETF-urile sunt cele care controlează piața aici. Interesant încă un lucru, la nivel de ETH Bitcoin, ETH nu face un minim în scădere. Minimul a fost la 1505, iar ăsta a fost la 1552. Interesant, cel puțin. Aici, pentru că Bitcoin dacă ar fi avut aceeași mutare, era pe la 1502 sau un pic sub 1500 aici. Nu zic că e timpul pierdut neapărat, știm, adică la ETH, dar asta nu face neapărat o divergență bullish, dar nu cred că are nevoie, având în vedere faptul că îți face un minim în urcare, încearcă un minim în urcare aici, ok? Dar toate drumurile duc din nou la un bounce de aici, pentru că shorții, din nou, nu știu dacă e atât de ușor pentru ei ca piața să-i ducă aici. Nu sunt suficiente poziții de long din range-ul ăsta ca să mai lichidezi în regiunea asta de aici. Dacă te-ai duce la ETH la 1300-1100 acum, n-ai pedepsi prea mult longurile și ai da apă, market maker i-a dat apă shorților. De asta nu cred că se va întâmpla nici data asta la nivel de probabilitate. Iar dacă da, din nou ai niște zone de capitulare. Același lucru, cred că asta vom vedea de la ETH și în perioada viitoare. Pentru amatorii de longuri, mare grijă la leverage, stopurile pe aici sau mai multe zone de long cu 1x leverage până în regiunea asta, nu știu dacă se vede. Cred că mă vedeați pe mine. Bun. Aici, da? Deci asta în mare parte la nivel de ETH și nu cred că nici ăsta nu va capitula aici. Cred că din nou vom avea un bounce din range-ul ăsta, ceva de genul acesta. Okay. Bun, ETH BTC-ul din nou a venit aici cu capitulare, dar există interes pentru buyeri, se poate vedea, la fel ca pe spot ETH, există niște balenuși așa care mai acumulează, dar mai poate da încă o dată cu minim în urcare aici, mai poate da un pic în piață. Și vedem dacă share sau își găsește aici un bottom, dar ideea rămâne aceeași, adică nimic. Nu s-a schimbat la ETH BTC. Am făcut și USDT.D, ne-am uitat și la dominanță care arată rău, dar până la urmă cred că vom vedea visul umed și dominanța va avea un dildo
de la urât în zona de jos la un moment dat în timp. Vom vedea când se va întâmpla. Bitcoin are probleme la nivel de urcare viitoare pentru că nu mai e lichiditate în altcoinuri, după cum se poate observa. Nu mai poate să țină Bitcoin în picioare cu lichiditate de altcoinuri, că alea-s moarte și îngropate. Bun. Bun. Bottom-ul pe vară. Eu zic că iunie ar fi. Eu zic că iunie, început de iulie, o probabilitate bună. Long 75X. Dacă dai long 75X, închizi poziția și dispare în câteva minute. Și pe urmă apare din nou dacă mai ai capital. Dacă nu, nu. Bun. Hai să mergem și pe acțiuni, vreți? Sau nu, hai pe criptonul de urmărit, dar nu mai pot. Nu mai pot, pur și simplu. Curg apele după mine, 2 ore și 42 de minute. Zici că fac sport de performanță. Bun. Novo Nordisk nu ne interesează. Hyperliquid. E în continuare bine Hyperliquid. Toate că ai un fel de dublu top aici. Bam, bam. Zici dublu top în regiunea asta și că n-ai putut să ții 67 nici data asta, ar putea duce 49 sau un pic sub 49. Deci data timp cât ții range-ul ăsta e ok. Odată ce pierzi 49 e o problemă pentru că ai mai făcut asta aici odată și apoi te-ai dus în 22. Regiunea asta. Deci, dacă pierde regiunea asta, mai mă interesează 38 și 22. Atât, în rest nimic de la Hyperliquid, dar momentan în continuare arată bine. Nu poți să-i zici că nu arată bine. Hai să vedem cum arată EMA-urile. Bearish doar sub 49 și atunci ai targeturi chiar până în 22. Dar momentan nu poți să zici că e bearish atât timp cât ăsta, dacă se reacumulează aici range-ul ăsta, wow. Excelent. În continuare cred că îl vom vedea la 100 plus pe ăsta, după cazul Solana din trecut, dar mai durează. Monadu, hai cu el mai jos, poate și aici, și ăsta ar fi o chestie interesantă de acumulat pentru următorul an, aici, an 2. Pe zona mai speculativă. Pitu în continuare poate mai ia o poziție aici după ce a căzut în cap, vreo 95%, 97%, aproape 98%. Așa. Asteru, numai aici mă interesează, 49 de cenți. Pump and dump nu-mi place, cu toate că tokenomic s-a îmbunătățit, nu e suficient. 49 din nou. Aici dacă vrea să facă dublu subsol. Pengu sub 0058 până în regiunea de 0038, din nou în regiune de bottom istoric. Bun, acum Stonks. Hai cu super chat-urile întâi și apoi Stonks ca să nu mă înjure lumea. Bun, hai să vedem. Dacă aveți super chat-uri acum, deoarece ieșim în câteva minute. Sunt un cripto din 2021, cea mai mare dezamăgire din viața mea. Wow, cripto e cea mai mare dezamăgire din viața ta, înseamnă că viața ta e destul de bună. Ce te face să crezi că ești mai reveni? Din nou, aceste lucruri sunt destul de bune, adică aceste întrebări sunt destul de bune, care duc la o capitulare, să zicem, a celor care totuși au stat atâta timp. Și asta de obicei duce la o revenire, dar nu neapărat instantă. Ce argumente ai? Le-am zis mai devreme argumentele. Banii s-au dus în chestii fresh, cum AI, sunt multe piețe și capital nu este. Dar asta nu înseamnă că capitalul ăla nu poate să iasă din piețele respective. Capitalul se duce oriunde ceva crește. În trecut a crescut cripto, capitalul a venit. A crescut aurul, capitalul a venit. A crescut Bitcoin, capitalul a venit. A crescut petrolul, capitalul a venit. A crescut Nvidia, capitalul a venit. Când va crește ETH, capitalul va veni. Okay? Deci nu e să zici că capitalul se blochează. Dom'le, în ceva și nu mai iese niciodată de acolo. Uite că iese și va ieși. O să ai perioade în care bursa, din nou, e boring, o perioadă mai lungă și, din nou, cripto va deveni interesant. Din perspectiva de data asta, a unei utilități mai largi decât ai văzut în cazurile precedente. Dar am mai explicat pe tot parcursul acestui live de ce cred că își va reveni cripto. Iar aceste mesaje, de obicei, sunt bune, dar nu îți confirmă neapărat un bottom instant. Adică dacă renunți în momentul ăla, imediat bottom. Poate să dureze. Unii au renunțat în 2018, bottom a venit în 2020, de exemplu. Bun. Bună seara, much love, Sam. Să nu fiți ca Ionuț, să plângeți când luați sfaturi financiare de pe TikTok, stay safu. Nu știu cine este Ionuț, nu știu ce a zis, dacă a luat sfaturi financiare de pe TikTok,
În general, oriunde te uiți, la orice persoană te uiți, uită-te ce a făcut în trecut, uită-te dacă are portofoliu, dacă și-a anunțat prețurile medii, uită-te dacă are, să zicem, portofoliu de tranzacționare și ce a tranzacționat până acum, fă, să zicem așa, un scan. Nu te lua exact după ce face persoana respectivă, pentru că poți să ai risc diferit, poți să ai, să zicem, capital diferit, poți să ai multe lucruri diferite față de persoana aia care investește în chestia respectivă. Așa, bun. Deci încearcă să-ți faci și tu o analiză și să iei idei, să le treci pe un filtru gândirii tale și apoi să vezi dacă la tine se pupă chestia respectivă sau nu. Dar dacă cineva zice cumpără asta, poți să cumperi chestia respectivă, poate să dea rezultat sau nu poate să dea rezultat. Deoarece nu există în investiții ceva fără risc. Calculează riscul versus recompensa și vezi dacă merită. Începe ușor, adică nu te arunca, zici ok, ai auzit de o acțiune, ai auzit de o criptomonedă. Începe cu un sizing mic la început, să vezi. Cu cât iei ceva, te și interesezi despre chestia respectivă. Și pe urmă, fie începe să-ți placă mai mult și investești mai mult, fie nu-ți place deloc și tai poziția și o poziție mai mică. Cu un capital mai mic. Bun. Povestește-ne despre situația altcoin-urilor long term. La ce? Ne-am uitat pe cele care sunt interesante, la cele de utility, dacă la asta te referi. Cred că va veni și vremea lor în discrepanța Bitcoin, ok? Dar nu toate. În niciun caz. Cred că va fi o mână de altcoin-uri de utilitate care vor performa mai bine decât Bitcoin. Asta probabil în următorii 4 ani de zile. Poate să se întâmple 2027, 2028 sau 2029. Rămâne de văzut. Dar teza mea și poziționarea mea rămâne. Nu sunt pe primul loc în portofoliu în Bitcoin, ci sunt în ETH în momentul de față și am mai și diversificat în alte monede un procentaj cât îmi permit la nivel de risc. Bun. De ce dispar exchange-urile? Știu să scot tot. Nu dispar exchange-urile, în niciun caz nu dispar exchange-urile, pur și simplu se reglementează. Unele vor rămâne, unele nu. Unele te vor pune să-ți muți din portofel monedele în alt exchange sau în portofele reci. Cam atât, nimic. Pentru tine ca utilizator, problema o să fie că nu o să mai ai atâtea instrumente, nu știu, staking, nu o să mai ai futures pe multe și multe altele. Acolo o să fie neapărat o problemă. COAI să închide bursa, Casino bursier, să închide în 2 minute și nu trebuie să-l ratăm. Uite că am rămas până la închiderea Casinoului bursier. Nu știu cum s-a întâmplat, ce naiba a făcut ăsta. COAI, zici că nu mai se vede graficul de aici, nu știu dacă e un grafic. COAI, imediat ne uităm, COAI USDT. Ne uităm pe unde îl găsim pe ăsta. Asta e întrebarea. BitGet sau ăsta e? Ce naiba e ăsta? Cred că ăsta e. Păi ce analiză poți să faci pe ăsta? Decât că probabil se va întoarce la 13 cenți și sub și Dumnezeu cu mila dacă va mai face bounce de acolo. Dar se va întoarce în range-ul ăsta destul de mare. Cam atât pe el. Altceva mai nimic. Ai avut aici un buyer, dar dacă buyer-ul ăsta n-a dat un pump înapoi în range-ul ăsta, nu știu ce va da. Dar din nou, e ceva ce nu vrei să ții pe termen lung. Dar probabil 14... Între 14 și 2 cenți va avea un bottom. Dar ce mai probabil, dacă e să o iei, probabil va face bounce din 13 și apoi vom vedea. Dar pe termen lung nu-l văd bine, în niciun caz. Nu știu ce vrei să faci neapărat cu el. Am BTC, zice Ramona, și ETH, am BTC și ETH 37%, alți cu utility 35%, 12% alți cu o șansă să-și revină. Restul zone bal sau spital, acumulare BTC și ETH. Acumulare BTC și ETH dacă se poate. Imediat vorbim despre asta, ai BTC ETH 37%, riscul tău este unul median spre mai ridicat pe acest portofoliu. Median mai spre ridicat, nu e ridicat, e median spre mai ridicat, ăla e riscul tău. Bloomberg Live și închidem piața bursieră și revenim. Dacă îți permiți asta, e ok. Adică dacă îți permiți un nivel median de risc, e în regulă. Depinde și ce deții. Bun. Triple-digit revenue growth, triple-digit profit growth, and 80% gross margins. But as we see in the past, as Katie was just kind of alluded to, sometimes high expectations leads to disappointment. We do get the closing bells here in New York with the Dow Jones Industrial Average holding in the green, up about 175 points or about 3 to 4% as we wait for these numbers to settle. The S&P 500 will finish in the red, down 0.1%. The NASDAQ will finish in the red, down 0.4%.
0.4%, and the Russell 2000 Carol Master will be up on the day by 0.4%. All right, good to know. Digging a little bit deeper into the S&P 500, you've got 321 names to the upside, Katie, 180 to the downside, 2 unchanged. You take a look at the sector level, a little bit more of an even split. Industrials, your biggest performer on the day, higher by more than 1%. Utilities and healthcare also seeing a relatively big bid here. In terms of what didn't perform, Stăm la Micron și ieșim imediat să continuăm analizele. 7% as oil continues to slide. And then information technology as a sector down about 0.6%, again, as we await those Micron results. All right. I just want to point out for you to that, Carol, just so we get it out of the way, that Fed stress test of the major banks is out, all 32 banks passing that annual stress test. All right, good to know. We're waiting for Micron, expected to report any moment now. I'm just going to go to something that's not a chip company, but energy companies. We did see some of the solar companies rising in today's session. Sunrun was up as much as 31% in today's session, finished with a gain of about 12.5%. That's after the company announced a pact with Renew Home and Tesla to deliver more than 16 gigawatts of flexible energy capacity to hyperscalers and utilities. So there is a little bit of an AI trade in there. And you also saw Enphase up as much, up about 1.2%. Also want to take you to the home builders, which we did see a rally in today's session, a gain of more than 6%. This as President Trump canceled plans to sign that bipartisan bill aimed at lowering housing costs and increasing supply until Congress approves voting restrictions. Yeah. Keep in mind that bill did include a provision when it came to investors not being able to buy. We got Micron earnings. Micron earnings are out. The shares all over the map for the third quarter. It does look like results did come in above estimates here. But here's your forecast, what everyone is focused on. Fourth quarter adjusted revenue, 49 to 51 billion. The street was looking for 43. So a big guide above what the street was looking for the fourth quarter on the revenue side. The company also saying that for the fourth quarter, that's the current quarter that we're in right now, gross margin will be 86%. That's an expansion. And that's also above street estimates. They were looking for roughly about 84% on the gross margin side. Micron also saying that its customer base is rapidly growing and it is seeing an increase in demand. I do just want to circle back to the third quarter numbers, the quarter that just passed. It does look like a beat on that front as well. The bottom line number, third quarter adjusted EPS, $25.11. The street was looking for basically $20.49 on the revenue side as well. Katie, also a beat there. At about 41.46 billion. The street was looking for roughly about 36. So a beat when it comes to their third quarter adjusted EPS, also a beat when it comes to their third quarter adjusted revenue, coming in at $41.46 billion, healthily above. Ok, a bătut Micron tot, după cum vedeți s-a blocat de tot și laptopul nu mai rezistă pe căldura asta, cred că s-a dat și el, își dă ortul popii în... aici, pentru că nu mai mișcă nimic. Imediat cum își revine, nu vom vedea ce se întâmplă. Dar după cum ați văzut, Micron a lovit peste tot, pe tot și e pe plus undeva la 3%. Cam undeva în zona respectivă. Bun, pare că s-a blocat, cred că de la YouTube, de la vreme, de la... Bun, pare că și-a revenit imediat. Închidem aici Bloomberg Live și revenim pe treabă. Bun. Bun, am zis că mai stăm și la acțiuni, dar înainte de asta să răspundem la super chat aici și să spunem așa. Bun, dacă ne uităm un pic, unde eram aici, am BTC și ETH37. Bun, și restul în zona de bal spital, acumulare BTC și ETH dacă se poate. Acum nu știu unde ai tu prețul mediu pe ETH și pe Bitcoin. Dar, dacă ai avea prețul meu mediu, uite, Bitcoin s-a întors peste 60.000 în timp ce noi vorbeam, cred, nu știu, hai să ne uităm pe Coinbase, poate ăsta s-a blocat sau ceva, unde e Coinbase aici, da, s-a întors peste 60.000, bun, așa, un volum bun de capitulare cu un range high în continuare 62-63, vom vedea. Dar dacă ești, să zicem, și ai un preț mediu de 20.000 pentru Bitcoin pe unde l-am eu în momentul de față, nu cred că are sens să cumperi peste 50.000. Asta nu știu, dacă nu vrei mai mult Bitcoin. Dacă vrei mai mult Bitcoin, poți să te uiți la 60.000, poți să te uiți la 50.000, poți să te uiți pe urmă la zona de 34. Dar dacă ai prețul meu mediu, ai vrea măcar sub 50.000 să ai primul buy. 50.000, 40.000 și apoi 30.000. Cam mai ar fi regiunea pentru Bitcoin. Nu e mare lucru. Dar depinde cât vrei, știi? Adică depinde cât vrei să... Acum tu cred că ai zis aici, imediat mă uit, cred că ai zis că nu ai Bitcoin, imediat.
ai zis că ai în BCTH 37%. Deci dacă n-aș mai lua, dacă ai deja, n-aș mai lua neapărat. Ok? Bitcoin până când nu-l văd sub 50.000. Dacă nu, nu. Dacă se duce sub 50.000, rămân pe poziția respectivă și mai departe. Dacă vreau mai mult Bitcoin, iau și la 60.000 o parte, nu e niciun fel de problemă. La ETH mi se pare sub 2000 un preț decent. Și nu cred că se va duce la 0 și cred că va performa foarte bine în următorii ani. Dacă ne uităm aici. De câte ori am auzit că se duce ETH la 0, cred că n-am fire de păr în cap. Adică că n-am fire de păr în cap. Păi dacă mergeam și ziceam că se duce la 0, aici nu mai luam deloc. Aici ziceau 15.000% că se duce la 0, sau aici că se duce la 0, sau aici că se duce la 0. Sau aici că se duce la 0, sau aici că se duce la 0. Nu se duce tata la 0. În probabilitate foarte mare nu se duce la 0. Pentru că investitorii care sunt în el, ok, în momentul de față și știm cu toții, v-am arătat cât are BlackRock. Cât au băieții de la BlackRock, care BlackRock, clienții, nu sunt ei. Clienți care sunt bănci, instituții financiare, pensii, bla bla bla. Bun. Așa, bun, e târziu să ducă la 0. Dacă se ducea la 0, o făcea aici, crede-mă, nu aici. Bun, mai departe. Dacă ne uităm la ETH, sub 2000 mi se pare un preț bun. Acum 1600 în continuare. Dacă ești pe următorii 5-10 ani de zile în ETH, preț foarte bun. Apoi, desigur, ai mai vrea regiunea asta de aici, la 1103, la 1200. Și apoi sub 1000 ar fi 800 și 600, atât. Dar aș lua și aici, eu personal ETH. Ok, în regiunea asta am și luat, adică știți foarte bine că am și luat la 1588 aici, nu știu, în range-ul ăsta. 1590. Deci aș lua și aici. Bun, mai departe. Mai departe. 4 ani de membru, 4 ani de suferință. Da, am răspuns la asta. Așa este. Nu pot să zic că nu. Commodities, Brent. 73, targetul aproape atins, 72. Așteptați-vă la bounce de aici, un lateral de genul ăsta. Ăsta e nivelul în care probabil va poposi din nou petrolul. Vedem dacă se duce unde am zis eu, sub 50 anul ăsta, dar nu cred totuși. Da, e o probabilitate. Și asta. Dar aici shorturile astea au adus niște mâncare. Aici shorturile astea din nivelul ăsta pe Brent, dar aici este nivel de bounce. Îl voi da long? Nu. Nu mă interesează neapărat să-i dau long. Nu știu dacă merită. Merita shortul de aici. Aici long? Nu știu neapărat. Dar asta e nivel, poți să faci caz poate un pic mai jos dacă te uiți istoric. Ăsta e nivelul. Până în 70, un pic sub 70 aici. Da? Dacă te uiți istoric. A stat o perioadă lungă, ulterior până s-a dus în 58, dar a avut un bounce destul de mare. Dar cred că range-ul ăsta va da un bounce aici. Gazul natural se ține în continuare foarte sus, dar cred că și ăsta se va întoarce sub 2.6, poate chiar și sub 2 la un moment dat. Grâu nu cred că a capitulat încă, dar țineți ochii pe radar dacă vreți să acumulați ceva care ar putea duce mai sus. Bun, mergem mai departe, dacă ne uităm aici. Bun. Da, nu știu. Asta cu mersul la 0 mai repede ți îndepărtează investitorul care îl face să-l vândă bottom-ul. Adică face un investitor să se panicheze să vândă bottom-ul. Bă, merge la 0. Exact ca deci Bitcoin, puteți să căutați Bitcoin obituaries pe internet. Adică de câte ori a murit Bitcoin? Cred că vreo 1060 de ori sau ceva de genul ăsta a fost menționat că Bitcoin moare și se duce la 0. Nu se duce la 0. Nu se duce la 0, pentru că v-am explicat mai devreme de ce nu se duce la 0. Okay? Acum, e probabilitate pentru orice. Dacă protocolul are o problemă, atunci nu se poate duce la 0. Da? Dacă protocolul nu are o problemă și merge de peste 10 ani constant, mai greu. După ce a mers 10 ani, devine too big to fail la nivel de 0. Teoria mea. Voi, desigur, puteți vinde în panică ETH la 1500 și pe urmă vom vedea cine și cum s-a vândut ETH la 100 în panică, cum s-a vândut Bitcoin la 3000 în panică și tot așa. Bun. Istoria nu e blândă cu vânzători în panică. Asta nu înseamnă că la polul obuz trebuie să bagi casa în ETH sau în Bitcoin. Nu. Pur și simplu trebuie să gândești echilibrat, ca un investor echilibrat, nu într-o direcție sau alta. De ce oamenii pe internet au numai idei de genul ăsta, fie merge la 1.000.000, fie merge la 0? Pentru că dă bine. Dă bine și asta nu se schimbe niciodată. Natura umană nu se schimbe niciodată. Natura umană e atrasă de extreme. Cum ați văzut și în alegeri, cum ați văzut și în piețe financiare, cum ați văzut și în alte direcții. Fie 0, fie 1.000.000, altfel nu dă bine. Altfel nu dă bine. Pe internet. Bun. Mai departe.
Aster. Aici, dacă mergem la Aster, nu avem ce vedea, ziceam la Stonks să ne uităm. Stonks, Cospi ziceam, bapam badam, fie același lucru, dar mai repede mai mult pump, pentru că ești în urcare aici, ce e drept. Deci, în continuare, e food pe asta, ceea ce nu mi se pare. Uite, patul în continuare stă la 10, sunt șocat că încă e pe la 10. Sofiu, vorbeam în update-ul din Patreon săptămânal, short peste regiunea asta de 18.6. Destul de bun, pare că nu poate să urce peste nivelul ăsta de aici, mi se pare bun. Sofii, vă reamintesc, v-am zis public, îl iau la 9 și un pic aici și am și vândut vreo 20-30% din poziție aici. Acum aș vrea să o reiau aici, înapoi, la 10 sau sub 10 și o să o reiau, deoarece cred că pe termen lung binișor. Acum Amazonul și la suport, dar totuși a dat imediat înapoi, cred că se va duce mai jos, ne-l vedem pe la 211 în viitor. S&P-ul face un mic bounce, dar cred că ar putea duce un pic mai jos aici, 7200, nu ar supăra pe nimeni neapărat. Euro-USD, aici era bounce-ul, n-a venit, mai iei până în 1.19, dar range-ul ăsta mare e de bounce de aici. SpaceX pe roșu, ce cred că se va întâmpla pe el, greu de zis, când aș lua, n-aș lua aici, sub 100 aș lua. Sub 100 aș lua și poziție de long, swing și pe termen lung aș încerca, dar până atunci nu. Momentan arată mai repede mai bearish decât bullish aici. Mai repede cred că ar putea încerca o manevră de genul ăsta tipică înainte să vedem mutarea asta. Și menținem. Acum am de poziționarea că vezi mutarea asta de aici, n-aș da long de aici, ci aș da long dacă urcă peste 150 după. Deci dacă vine în 141, rea 150, poate m-aș gândi. Poate. Dar mai repede pe short decât pe long dacă se întoarce în zonele superioare. Și nu vreau să iau prea multe trade-uri. Nasdaq, ne uităm aici undeva la 28.000 pentru Nasdaq și ăsta poate să meargă un pic mai jos. Tesla, suportul pe unde vine, pe la 368, nu e departe. Moderna, aproape de target atins 69, cred că va merge în final până în 75 după ce va mers în lateral. Pur vă ziceam, stați departe de el, adică Pur e acea companie Hyperliquid Strategies. Cred că va veni la 6-9, poate chiar înapoi aici, doar ce ai un fel de dublu top aici pe el. Vedem dacă am mai arătat ceva. Google, ne uităm imediat și la Google. Tu ai investit într-un ETF global, gen Vanguard? Ok, hai să vă răspund din nou la întrebarea asta. În 2026 nu aș investi într-un ETF, mai repede mi-aș ține banii în cash sau aș investi, dacă aș avea de exemplu 100.000, aș investi 10.000 într-un ETF. Nu mai mult, adică 10%. De ce? Uite-te pe ele, uite-te unde sunt și cât au crescut. Ce randament poate să-ți dea ție un ETF de genul ăsta pe următorii 5 ani de zile, având în vedere că au avut o urcare parabolică pentru un ETF, ok, care ar trebui să fie stabil și ar trebui să-ți aducă un randament, nu știu, de 10% în medie pe an, dar nu în fiecare an. La 10 ani, de exemplu, ar trebui să aibă un randament de 10%. Iar asta a bătut, randamentul ăsta a fost de vreo 15-20% în ultimii ani. Deci mult peste ce ar fi trebuit să fie. Asta îți arată că vei avea un slowdown la un moment dat și nu vei mai avea 10% anual și o să ai și minus. Și atunci nu cred că merită, plus că S&P-ul, de exemplu, e de vreo 23 de ori supraevaluat în momentul de față. Față de raportările financiare a companiilor de aici, da? A veniturilor companiilor. Deci e foarte supraevaluat. N-aș investi în 2026 într-un ETF și cel mai mare red flag e că multe bănci îi sună clienții cu bani să investească în aceste ETF-uri în 2026. Da? Ăsta e un red flag în sine. Okay? Un red flag în sine. Deci nu aș investi mai mult de 10% din capitalul pe care l-am să-l blochez în ETF-urile astea. Dacă vine un crash, de exemplu 2027-2028, atunci e altă poveste. Dacă S&P-ul se întoarce sub 6.000, ok, m-aș putea gândi să investesc 20-30%. Dacă se duce sub 5.000, S&P-ul, da. Dacă S&P-ul continuă la 10.000, e ok. Pe urmă, când vine corecția, vom vedea.
ce se întâmplă cu el, dar nu vrei să intri într-un top de genul ăsta, da? Pentru că pe urmă poate să dureze ani de zile până când tu să vezi niște profitabilitate și să nu mai ai un randament la 10 ani de 10, ci să ai de 5-4 și nici inflația să nu o bați, da? Bun. Nu înseamnă că nu trebuie să începi să investești. Poți, dar ia-o cu un sizing mic, începe ușor, vezi, începi să observi și tu anumite instrumente financiare, anumite ETF-uri, vezi cum merge pe o lună, pe 3 luni și apoi mai adaugi. Sau ce poți să faci? Să-ți pui o sumă lunară. Nu să investești mereu. Nu să investești instant o sumă de bani. O sumă lunară. Zici, ok, am salariu 3.000 de euro, investesc 300 de euro lunar și nu mă interesează. Ok, se poate face asta. Dar să ai o sumă de bani acum să o bagi în ETF-uri? Pare o prostie, adică la unde sunt astea. La fel și în acțiune, adică dacă te uiți la acțiuni să ai 100.000 să bagi acum în MAC 7, e la ghici, e coin flip ce se va întâmpla de aici încolo la nivel de bursă. Nu mai e 2022 când aveai corecții și intrări, nu mai sunt nici tarifele lui Trump în care aveai o oportunitate foarte mare după o corecție de 10% într-o zi pe S&P, adică, înțelegi? Era aproape de circuit breaker. Alea le vrei să le aștepți. Elveția 2.0. Bun, Coinbase s-a licențiat în Elveția. Apropo. Bun. Mai departe. Deci pur aici. Deci am răspuns. Da, acum Google ai zis, nu? Alphabet. Nu știu, mai e Alphabet? Nu mai ei. Asta e întrebare de baraj pe care nu știu dacă mi-ai zis-o, dar ne uităm imediat. Google. Deci tu ai zis așa. Unde este cumpărat Google? Tu ai investit într-un ETF global. Ok, bun, am zis, n-aș investi într-un ETF global acum. Aș investi din 100.000 10. Dacă ar fi, aș băga lunar 300 de euro. În 3.000, dacă aș avea salariu. Bun, Google. Google din 2025, deci acum un an de zile, da? A urcat 178%. E de investit? Băi, mai vezi cazuri că poate să meargă mai sus, dar din 2022 aici era de investit când a picat de la 149 la 84. Aici era de investit când a picat 44%, da? Dacă te uiți de aici a urcat 374%. Făceai un randament bun în câțiva ani de zile pe Google. Acum Google nu mi se pare sexy deloc. Dacă ne uităm la weekly, nu mi se pare sexy aici. Vreau din nou un 44% măcar sau un 40%. Acum nu știu neapărat dacă aș aștepta. Sub 250 ar fi interesant. 249, 250, sub 200, nu mai zic, sub 200 ar fi în sfârșit ceva care ți-ar putea da un randament aici, dacă se duce la 1000 în următorii 10 ani. Ar putea da un 5x, nu știu, 5 ani de zile. Dar aici, deja mare parte din mutare a fost făcută, da? În ceea ce înseamnă Google de aici. Se poate vedea ce traiectorie a avut. Adică foarte, foarte, foarte puternic. Aici era investit, aici e de vândut. Ok? Google. Acum, dacă vrei să fii mai agresiv, ai 200, sub 300, prima zonă, poate ții un 10% ca să-l vezi în portofoliu. Ai 253, aici un pic mai bine și ai mai bine spre 200 moving average care poate să vină un pic sub $200. Alea sunt niveluri bune pentru investit în Google. Ok? Dar dacă chiar vrei să-l deții, bagă 10% în range-ul ăsta și pe urmă vezi mai departe din ce vrei să bagi inițial. Okay? Și atunci vezi că ai și acțiunea, ușor, ușor își faci un portofoliu, sizing-ul mic. De exemplu, dacă vrei să faci un portofoliu de 10.000, de 100.000, începe cu 10.000. Dacă vrei să faci un portofoliu de 10.000, începe cu 1.000. Structurează-l întâi. Ok, care sunt acțiunile? Google, aia. Bagi un pic în ele ca să l-ai structurat și apoi zici, ok, chiar ar fi prețurile bune astea. Ok, acolo bag mai bine. Momentan îl vezi, îl ai, zici pe termen lung, astea sunt și pe urmă începi să dai, știi, odată ce le corectează. Sau Google era bun aici, când a picat din 357 în 274. Aici sus, ok? Aici sus, piețele sunt sus, piețele bursiere sunt sus, așa arată Google, up only, adică la un moment dat va avea și el o corecție, măcar mai mare aici, nu? Normal, să intre și el într-o mică normalitate. Bun, deci am zis și de Google, nu știu dacă mai aveți alte super chat-uri aici, ne uităm imediat, dacă nu, mergem și continuăm analizele cu ce mai scade MSTR-ul, e vai mama lui,
Vai mama lui Seilar. Marinarul a pierdut cârma. În partea bună că 87-83, nivel bun de suport și apoi mai e 70 aici, în ceea ce înseamnă MST. Asta e partea bună, că ești aproape de o zonă de suport. Circle ne-am uitat mai devreme. Coin, dacă se duce sub 100, e de acumulat. Da, absolut, voi mai lua. Țineți minte că am range-ul ăsta de aici acumulat pentru Coinbase. Aici ar fi din nou 97 până în 40. M-ar interesa puternic de acumulat Coinbase. NIO se lasă greu, asta e singura acțiune pe care o am pe minus. Găsiți portofoliul meu de acțiuni și toate portofoliile din 2022 până în prezent. Le găsiți acolo și puteți audita ce vreți voi. Îl găsiți în secțiunea de Patreon la secțiunea de acțiuni, ok? Dar NIO e singura acțiune pe care e pe roșu. În rest, verde de primăvară. Verde primăvară, dar am și retras, după cum v-am zis. Bun, le-am făcut cam pe toate aici. Nu știu dacă mai era ceva. Bun. Secretarul general NATO este live la Casa Albă. Vrei să te uiți? Păi ce să facem cu secretarul de la Casa Albă? Ce poate să ne zică? Asta zic. Ce ar putea să ne zică? Rute, nu? Vrei să zici? Rute. Dați-mi follow și pe Instagram. Pe Instagram mă găsiți, desigur, Real Daniel Niță. Pe X mă găsiți Real Daniel Niță. Le găsiți pe toate în descriere. Plus deal-uri de like și nu mai știu să mai vorbesc. Am și dinții ăștia de plastic în gură. Aici aveți aici Instagram-ul și TikTok-ul sunt activ și acolo și Discord-ul îl aveți aici. Aveți și deal-uri Bybit, aveți și BitGet, aveți și investiții în acțiuni pe eToro, găsiți aici broker reglementat la nivel de UE. Aveți deal pe Bybit, 30.000, puteți să apăsați aici, bam. Rapid, 2 secunde. Să vedem. Puteți să vedeți aici, dacă smuți fondurile, poți să deblochezi până la 30.000 în cashback, plus multe lucruri pentru new user, welcome pack, până la 20 de euro în BTC. Pentru card, dacă îți faci, am și eu cardul de la Bybit pe aici pe undeva, nu știu, nu cred că e în buzunar, cred că l-am lăsat pe undeva. Așa, am și Crypto.com, am și Bybit. Primiți aici dacă faceți cardul la Netflix, OpenAI, TradingView, Prime, Spotify. 100% cashback pentru dacă vă comandați card. Bun. Deci da, ca și chestii aveți aici lucruri pe care le puteți vedea. Dacă v-a plăcut, desigur, butonul de like îl puteți apăsa. Vă salut și pe cei din reluare. 3 ore 13 minute, ținem aproape, piața cripto nu moare. Știu că este un moment dificil, nu e un moment plăcut pentru nimeni din cripto, dar au mai fost momente de genul ăsta. Nu e nimic să zicem ce n-am mai văzut pentru zona de criptomonede, dar cumva anumiți indicatori la nivel de sentiment încep ușor să se bifeze. Retail-ul cedează, lumea este foarte negativă. De obicei, asta duc spre un bottom la 3-6 luni distanță. Dar poate chiar mai devreme. Vom vedea cum arată piața săptămâna viitoare. Rămân la ideea că vom vedea bounce mâine. Deja avem bounce aici. Am zis să dezamăgesc shorții din nou, dar i-am dezamăgit până la urmă. Se poate vedea că din nou Bitcoin n-a putut să ducă mai jos nici de data aceasta. N-a vrut nici de data aceasta aici. Exact, a venit și a luat lichiditatea de aici și a plecat înapoi. Au plecat înapoi peste zona asta și ETH-ul se poate vedea același lucru. Bam. De ce? Erau poziții de long deschise de aici. Așa este. Așa este. În continuare se fac manevre pe zona de criptomonede, doamnelor, domnișoarelor și domnilor. Nu putea prețul să plece mai sus până când nu erau închise niște poziții de long de aici. Ok, bun. Altceva? Nimic, cam atât. Cam atâta pentru astăzi. Ne auzim în următorul Stay safe, much love.